Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut. Bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. O, da, suntem live. Boom! Seara de cripto, episodul 26, sezonul 8, se transformă în semi-seara de politică în această seară, deoarece avem un moment foarte important pentru România, alegerile prezidențiale, încercarea numărul 2 din turul 2, în care îl avem pe George Sibion și pe Nicușor Dan. În câteva minute vom afla cine ar putea fi președintele României în următorii 5 ani de zile. Vă spun de pe acum, lupta este destul de strânsă în momentul de față și e foarte improbabil să avem un răspuns clar la ora 21:00 când vom vedea exit poll-urile împreună. Desigur am și eu numerele mele pe care vi le voi da în momentul în care se va termina votarea, undeva la ora 21:00. Deci până atunci nu putem vorbi de numere, având în vedere că poate unii mai votează
în momentul de față, fie pe Nicușor Dan, fie pe George Simion. Lupta strânsă, cu toate că dacă mă întrebai acum o săptămână, ziceam că poate nu este atât de strânsă între cei doi. E bine, s-au întâmplat multe lucruri săptămâna asta, foarte, foarte multe lucruri, despre care vom discuta. Vom discuta ce a făcut bine Nicușor Dan, vom discuta ce a făcut rău Nicușor Dan, dar și George Simion și de ce cumva lupta a început să fie din ce în ce mai strânsă în momentul de față. Vă salut pe toți, numele meu Daniel Niță, bine ați venit pe acest canal. După ce trece partea cu politica, vom face analize și pe piețele financiare. Am întârziat un pic pentru că am avut ceva probleme tehnice pe care ar trebui să le rezolv și le-am rezolvat destul de repede, nu mergea microfonul, bam, mi-am dat două și am luat-o până la urmă și după cum vedeți se aude destul de curat. Dacă intram mai devreme se auzea destul de nasol, deci am zis cumva să întârziem live-ul un pic pentru a rezolva aceste probleme. Bun, cine este pe chat astăzi? Cum vedeți voi situația, eu am fost la vot, am votat, desigur am votat venindu-mi să vomit, având în vedere, și vă explic imediat de ce, dar până la urmă am făcut-o. Până la urmă am făcut-o deoarece este un drept, să zicem, pe care l-am, dreptul la vot. Ok? Sper că și voi v-ați dus și ați votat. Fie că ați votat pe unul dintre cei doi candidați, fie v-ați anulat votul, este dreptul vostru să faceți asta și ar trebui să faceți asta. Prezența la vot este una masivă în momentul de față. Nemai văzut-o de o lungă perioadă. Cred că ne apropiem undeva de 12 milioane, aproape 12 milioane, cred că era undeva la 11 milioane 600, dar ne uităm imediat să vedem prezența la vot. Prezența la vot care desigur în teorie ar trebui să fie pozitivă pentru unul dintre cei doi candidați. Dacă v-ați uitat la videoul precedent, știți ce trebuia să se întâmple, ca acea distanță să se micșoreze și multe dintre lucrurile alea s-au întâmplat. S-au întâmplat. Acum nu s-au întâmplat neapărat doar pentru că un candidat a performat bine, ci cel mai probabil pentru că un candidat a performat slab. Momentan nu putem vorbi pe șlau, deoarece că lumea mai votează. Da, bun. Bun, masiv ar fi 70-80, nu, eu zic că și un 63-64% cât este momentul de față este un vot destul de masiv, adică oamenii s-au mobilizat și așa ar trebui să facă de fiecare dată. Votul, din punctul meu de vedere, ar trebui să fie cât de cât obligatoriu într-o societate în care vrei să fii prezent, ok? În care vrei să participi. Ar trebui să fie un vot în care să trebuiască să te duci să-l iei. Acum, nu poate să te pună nimeni să votezi dacă nu vrei să votezi pe unul dintre cei doi candidați, dar poți să-ți anulezi și votul la urma urmei dacă asta vrei să faci. Bun, adevărul e că plină România de olimpici la matematică, mai ales la nivel mondial. Nu mai sunt buletine de vot în UK. Olanda este jale pentru că e plină de palestinieni care protestează, cel puțin în Amsterdam. Protestul este un lucru normal, nu? Fiecare vrea, protestează dacă vrea, dacă nu-i convine ceva, desigur și protestele ar trebui să fie aprobate. Da, am văzut foarte multe proteste, dar proteste au fost dintotdeauna și este cumva dreptul fiecăruia să protesteze dacă vrea să facă asta într-un mod pașnic, adică nu într-un mod în care să-i deranjezi pe ceilalți. Dar protestul este ceva normal. Bun. Bun. 65% având în vedere morții de pe liste, e 80%. Acum nu știm dacă sunt morți pe liste, dacă nu sunt, ar trebui să facă anchete, dacă e nevoie să facă asta, să dovedească, nu, cu date că cine a votat nu mai e în viață și multe alte chestii și cred că și asta se va întâmpla la ora 21:00. Cred că oricine va câștiga, cred că vom vedea fie o parte, fie cealaltă că va contesta o parte dintre aceste alegeri, ok? Plus că am văzut mai devreme, nu știu dacă v-ați verificat Telegramul, am primit de la Telegram o notificare că un actor statal, hai să o luăm așa, un actor statal s-ar fi implicat în alegerile din România. Acum, dacă e sau nu e așa, rămâne de văzut pentru că trebuie să vii și cu date. Da? A postat și Pavel Durov, care este CEO de la Telegram, că este știre reală. Deci știrea este reală. Ce ați primit în Telegram e real. Acum nu știm dacă este real per fapte dacă s-a întâmplat asta sau nu. Acum trebuie să dovedești că anumite conturi au fost cumva defavorizate sau șterse sau trebuie să dovedești asta, ok? Acum, știind desigur ce s-a întâmplat în trecut, poate e, poate nu e, rămâne de văzut. Nu vorbim mai multe după ora 21 când putem vorbi mai pe șleau. Momentan nu putem vorbi prea multe pentru că lumea încă se decide să voteze. Bun.
Bun, hai să vorbim de niște statistici. Vreți un pic pe statistică, că statisticile sunt foarte importante. În România, n-a câștigat în România un candidat alegeri prezidențiale fără să câștige votul din diaspora de prin 2000-2004, din regiunea respectivă. Deci diaspora întotdeauna a fost factorul de decizie. Va fi și în seara asta, e o probabilitate destul de bună să se întâmple și în seara asta, ca diaspora să aibă un cuvânt de spus destul de mare. Din 2004, în care a candidat Traian Băsescu cu Năstase, din 2009, când l-am avut pe Traian Băsescu, care a candidat cu Mircea Joană, da, și a câștigat, în ambele a câștigat, a fost ajutat de diaspora. Votul din diaspora a decis, știți foarte bine, mai ales în 2009, când domnul Joană a câștigat în România, dar a pierdut în diaspora și s-a întors scorul în favoarea lui Traian Băsescu, ok? Deci moment important. Nu mai vorbim de 2014, care și în 2014 mobilizarea a fost similară împotriva lui Victor Ponta, mai ales din diaspora, dar și din țară, în care votul a fost destul de numeros atunci și l-a întors pe Victor Ponta de la a câștiga mandatul de președinte, a câștigat Claus Iohannis cu, desigur, aportul diasporei. În 2019 același lucru, Claus Iohannis a câștigat cu aportul diasporei din nou. Confruntarea cu Dăncilă, cu Viorica Dăncilă, da, că țineți minte 2019. Acum, atâta timp a votat diaspora pe zona asta, să zicem, mai stabilă, acum apare că au făcut o întorsătură destul de mare, având în vedere turul 1, în care în turul 1 am văzut ce s-a întâmplat și cum a votat diaspora. Ok, o întorsătură mare. De ce? Păi, la oameni le-a ajuns, să zicem așa, ce s-a întâmplat până acum și ce au votat și n-a fost ok și cumva s-au gândit, bă, hai cumva poate să se schimbe ceva, hai poate votăm invers de data asta. Și pare că diaspora de data asta, cel puțin momentan, poate avem surprize astăzi, având în vedere că prezența la vot în diaspora e mai mare, poate cine știe avem surprize din diaspora și aici mă refer, nu știu, la UK, la Italia, nu neapărat la Moldova, că știm foarte bine Moldova cum va vota, adică mi se pare destul de clar cum va vota mare parte din Moldova. Acum că au fost tentative de fraude, n-au fost, trebuie dovedite astea, nu? De fiecare dată, de fiecare parte, vedem la final, nu? Când se vor face contestațiile și cel mai probabil se vor face aceste contestații. Deci, în momentul de față, dacă te uiți per statistică, din 2000-2004 n-a mai fost un președinte care să câștige fără să ia votul din diaspora. Va fi de data asta diferit? Asta este o întrebare foarte, foarte bună. Încă o statistică pe care mi-au furat-o și ăștia din media, am pus-o, dacă mergeți la mine pe Twitter, o puteți vedea. Tot de prin 2004 n-a fost un candidat să fie susținut de Antena 3 și să câștige. Adică n-a fost. Puteți să vă uitați, puteți să analizați. N-a fost un candidat susținut de Antena 3. Acum, Antena 3 s-a dat pe ultima 100 de metri cu cineva. Nu știm exact dacă a influențat atât de mult acest aspect în momentul de față, dar este o statistică destul de interesantă. Din 2004 nu s-a mai întâmplat. Acum, o altă statistică care ar favoriza cealaltă parte ar fi că în România n-a câștigat niciodată un partid de extremă dreaptă. N-a câștigat, domnule, n-a câștigat. Poți să iei istoria, că n-a câștigat. A încercat Vadim, a încercat ăla, a încercat... N-au câștigat. Ar fi o premieră ca un partid de extremă dreapta sau de dreapta, cum vrei să zici, din zona aia, din zona suveranistă, un pic mai extremistă, dacă e să o iei așa, per date, pe cum zice media, adică mă refer la ce zice media, nu s-a mai întâmplat nici asta. Deci cumva sunt câteva statistici acolo interesante, unele dintre ele poate vor pica astăzi, poate nu, rămâne de văzut dacă votul diasporei se va întoarce sau dacă cumva va pica una dintre aceste statistici, că probabil va pica, nu una dintre ele în această seară. Dar sunt statistici interesante de ținut cont, mergând spre ce vom vedea un pic mai târziu. Ce cred că va fi la prima dată, va fi similar cu ce am văzut la Băsescu versus Joană, cel mai probabil. Deci va fi probabil ceva aproape de acolo, de zona aia, cel mai probabil, dar rămâne de văzut. Dar rămâne de văzut în final. Acum, cei doi candidați. Am văzut ce s-a întâmplat săptămâna asta, facem o analiză un pic la rece, deoarece la rece ne place să o facem. Desigur, analiza mea poate deranja, nu poate deranja
deranja, deoarece eu sunt apolitic din punctul ăsta de vedere, n-am nici pentru, adică știți foarte bine părerea mea, ok? Și e posibil, e mai bine să iei o părere, nu câteodată, că măcar deranjezi jumate, dar ceilalți te plac. Dar pe acest canal de YouTube mie îmi place, nu neapărat să vă spun ce e nevoie, adică ce vreți voi să auziți, ci ce cred eu că v-ar ajuta pe termen lung. Și așa o să păstrăm acest canal de YouTube, inclusiv dacă nu o să vă placă și deranjez ambele părți, nu e niciun fel de problemă, mie îmi place oamenii să fie educați și nemanipulați. Și manipulările au fost din ambele direcții, informaționale în această săptămână, dar hai să vedem prima dată ce au făcut candidații. Păi, desigur, hai să începem cu Nicu Șordan. Nicu Șordan, părțile bune pe care le-a făcut, să zicem, săptămâna asta, că a fost destul de activ, destul de prezent, destul de vizibil, adică a fost acolo unde era și el, era și Nicu Șordan, era acolo. Asta e partea bună, să zicem așa. Partea negativă, a făcut câteva, să zicem, negative sau cumva au fost interpretate negativ, nu știu neapărat. A fost aia când n-a răspuns la întrebarea dacă îl arestează pe prim-ministru din Israel, dacă ar intra pe teritoriul României. A zis că n-a răspuns exact, a zis că nu se va întâmpla asta niciodată, dar n-a răspuns. Ok, dacă se va întâmpla asta, spre deosebire de Simion, care a zis că nu îl va aresta dacă va veni pe teritoriul României și îl va aresta pe Putin. Răspunzând la această întrebare, Nicu Șordan că același lucru, că nu știe, adică nu răspunde cu da sau nu, dar nu se va întâmpla asta niciodată, să intre Putin sau prim-ministru din Israel pe teritoriul României. Zic cumva că ar fi interpretată ca o greșeală din punct de vedere strategic, nu? Având în vedere că Statele Unite se pupă destul de mult, nu? Inclusiv Uniunea Europeană se pupă destul de mult cu Israelul. Acum, nu știu, nu răspuns la această întrebare, ciudat. Acum, asta nu e printre cele mai mari lucruri ale lui Nicu Șordan pe care le-a făcut săptămâna asta. Desigur, a fost cea că n-a răspuns la întrebarea de unde este finanțarea exact campaniei. Ok? L-a întrebat chiar cel de la Recorder, dacă ți-ți minte, în podcastul cu Micuțu. A dat-o pe lângă, da, e de acolo, e vizibil, dar totuși datele nu sunt publice, cumva, știi, cumva a dat-o n-a zis exact de unde vine finanțarea, deoarece sunt câteva persoane care au finanțat campania, care nu știm exact care sunt persoanele alea. Știm foarte bine ce se vehiculează prin presă, că el ar avea legătură cu cineva, nu-i dăm numele, din motive, da, care ar fi foarte aproape de ceva din Rusia. Știm foarte bine, ok? Bun, deci asta se speculează, să zicem, în presă și că el ar fi unul dintre donatori și că ei sunt prieteni de fapt, ceea ce și Nicu Șordan a zis. Dar cumva a evitat acest răspuns. Un alt lucru negativ pe care l-a făcut Nicu Șordan, trecem și la, desigur, Simion, care s-a comportat mai slab decât Nicu Șordan, da? Bun, încă unul când a fost întrebat de PSD-ul. Când a fost întrebat de PSD-ul, domnul Nicu Șordan cumva a muțit PSD-ul, ce părere aveți despre PSD, a dat în stânga, în dreapta. Înțeleg de ce a făcut-o, deoarece PSD-ul se duce și el la vot astăzi, nu? Și nu putea să zică, bă, urâm PSD-ul, da? Totuși, asta rămâne, bă, PSD-ul ăla a zis că nu, asta, ok, bun, asta să zicem au fost lucrurile un pic mai ale lui de la această campanie de săptămâna asta, în rest a fost destul de activ, a fost destul de prezent. Mai e desigur una că a apărut la RTV. Înțelegeți efectul să apari la RTV după ce te-au înjurat 3 ani, 5 ani, 10 ani sau când l-au înjurat pe Nicu Șordan, cei de la RTV. Să apar la RTV mi se pare incredibil și nu neapărat la dezbaterea aia în care n-a fost. Bă, să apari, să se ducă ăla de la RTV care te-a scuipat 15 ani să intre la tine în casă și să pună mâna pe ce ai tu pe acolo. Deci, din nou, aia mi s-a părut... Îmi venea mie să vomit, pur și simplu. Îmi venea mie să vomit. Nu mai zic de Antena 3 că l-au pupat în cur și toate astea. Ok, bun, deci asta din nou negativ, deoarece îți dai seama dacă și-a dat mâna Ghiță cu Varanu, îți dai seama miza extrem de mare, nu? Extrem de mare.
Și o să vă zic în final că voi în marea majoritate n-ați votat nici pentru Nicușor, n-ați votat nici pentru Simion, ci ați votat pentru două sisteme. De asta am zis să vă deranjez pe fiecare în parte, ați votat pentru două sisteme și mie, cel puțin personal, noi am votat pentru două sisteme, că asta este, și imediat o să le delimitez înainte, că mai avem vreo 20 de minute, o să vorbim despre fiecare sistem în parte. Dacă voi credeți că ați votat pentru... E ok, las că mergeți un pic mai departe în acest live și o să, poate o să veniți la ideea că de fapt ați votat pentru două sisteme. Sisteme interesante, nu? Unul care vrea să facă ceva, altul care vrea să facă ceva, dar niciunul dintre ele probabil nu vrea să facă ceva pentru tine. Da, bun, deci ăsta este Nicușor Dan săptămâna asta. Domnul Nicușor Dan. Și apoi mergem și la domnul Simion acum, care, wow, a dat cu bâta în baltă, adică a dat cu bâta în baltă, n-am văzut așa ceva. Băi, eu dacă eram în campania lui Simion, dacă eram acolo, îi ziceam, băi Simion, singurul lucru pe care trebuie să-l faci e să mergi la o singură dezbatere și să nu faci absolut nimic, să te vadă ăștia, poate așa, să mai dai o floricică, să mai mănânci o banană, să mai lingi ceva, de asta înghețată, știi ce zic? Asta ar fi trebuit să fac. Ce a făcut de fapt? Bun, a promis că merge la dezbateri. Am zis, eu, Simion, mă duc la toate dezbaterile, tot ce prindem, le executăm pe toate, mergem la toate, asta era înainte campanie. A fost la prima 4 ore, asta 4 ore la prima, o dezbatere bună, m-am uitat și eu, bună, și aș fi vrut să mai văd, îți dai seama, dezbateri de genul ăla, ok? Bun, deci aș fi vrut și eu să văd dezbateri de genul respectiv. Ce să vezi mai departe? Domnul Simion a fugiat, n-a mai fost, adică nu mai era, cu toate că, ca să fim drepți cu Simion, el a mai fost la o dezbatere la Camera de Comerț în care n-a fost Nicușor Dan, deoarece și pe aici vreau să o văd, pentru că pe mine mă interesează poate mediul de business. Păi ce idee ai despre mediul de business? Niciunul dintre ei n-au, să vă zic destul de clar, n-au, dar în final au fost mai multe dezbateri în care Simion nu s-a dus, n-a fost, a fugit pur și simplu, a fugit în Polonia, s-a dus el în Polonia să se ia de mână cu cel care candidează pentru prezidențiale în Polonia, să-l susțină pe ăla. Și dacă ăla nu câștigă, ce faci? Asta zic, o întrebare. Dacă ăsta nu câștigă, ce faci mai departe? Adică ce faci mai departe? Dacă ăla nu câștigă, o întrebare reală, nu? Bun, s-a dus pe urmă la Meloni, s-a dus să întâlnească cu Meloni, asta spre final, a făcut și aia, poți dai seama că nu i-a susținut pe voce, nici Meloni, nici ăla din Polonia, ok. A mai fost în Franța, la o televiziune în Franța, deci a fost la o televiziune în Franța, în care desigur a zis și lucruri bune și lucruri rele. Desigur, media l-a nenorocit că l-a tocat, că aparatul media l-a tocat, îți dai seama, și asta trebuia să facă ca să scoată lumea la vot, să facă emoție, nu? Dar l-a tocat, dar și el a făcut greșeli, s-a dus acolo, a vorbit ba română, ba franceză, ba aia, a zis de Macron, adică Macron oricum era fiert pe România, era fiert. A zis Simion să-i bage cuțitul lui Macron, că a zis, băi, e bine să-i băgăm cuțitul lui Macron, și a zis că e un dictator. Bun, Macron a zis că este un dictator. Păi eu zic că e o strategie bună. De ce a făcut-o eu înțeleg de ce a făcut asta, mai mult decât înțeleg majoritatea, să zic înțelege majoritatea, ok? Pentru că el a vrut să se arate cocoș și a vrut să-i arate lui Trump că, domnule, eu aici sunt stâlp în Uniunea Europeană, dacă e noi cu Ungaria, cu Slovacia, cu, nu știu, Polonia, dacă mai e, facem cumva zidul ăsta Trump în Uniunea Europeană și a vrut să-i arate lui Trump că, domnule, are sânge în instalații. E bine, n-a dat prea bine faptul că n-a fost la aceste dezbateri și ei au pus scaune la fiecare chestiuță, n-a dat prea bine nici la Trump, că nu l-a durut nicăieri. Așa, și i-a băgat bățul, i-a băgat scândura lui ăsta, i-a băgat cuțitul lui Macron, care vezi, Macron și el, adică dacă Macron are influență, dai seama că ce face mai departe cu viața, da? Bun. Ce a mai făcut prost domnul Simion?
săptămâna asta aia cu marketingul, băi, eu nu înțeleg, adică pur și simplu omul zici că nu vrea să câștige, aia cu marketingul, putea să o zică după, știi, bă, alea 35.000 case, îți dai seama că nu poate să facă 35.000 case, adică putea să zică și el, da, facem un proiect, vedem, facem, organizăm, facem, nu, a zis, a fost campanie de marketing, lo, 3 palme, mai pierdut acolo. Acum îți dai seama că în ultima săptămână nu poți să pierzi atât de multe voturi. Probabil a pierdut 2-3%, ca să vă faceți o idee. N-a fost un moment cum a fost Băsescu cu Joan în 2009, în care Băsescu i-a zis, ați fost azi noapte la vântul? Ați fost la vântul, domnule Joana? Și Joana s-a blocat și pe televiziune și a făcut milioane de views fix înainte și pe urmă s-a votat. N-a fost un moment de la. Totuși a pierdut niște voturi. Nu numai că a pierdut niște voturi. Bă, a făcut exact ce aveau ăia nevoie. Adică pur și simplu ăia aveau nevoie, din cealaltă parte aveau nevoie de o emoție, le-a creat-o Simion. Adică e incredibil și adevărat, dar asta este politica românească. Între două sisteme. Deci asta a făcut, să zicem, slab Simion săptămâna asta. Alte lucruri a încercat, asta e să se ducă extern, poate alte lucruri bune. Bă, a încercat omul să ducă extern, să arate că eu am acolo ceva, Nicușor n-are nimic, stă și vorbește cu Macron pe video, nu? Că asta. Ok. Bun, deci asta să zicem poate a făcut bine săptămâna asta, dar din punctul meu de vedere mai bine să dai și mânca niște înghețată și atât, asta e un punct de vedere neutru, adică uitându-mă așa ce ar fi putut să facă bine. Mai bine a făcut Nicușor, mult mai bine a făcut Nicușor și se va vedea în seara asta, cel puțin pe teritoriul României, din punctul meu de vedere, o să avem ceva mișto pe teritoriul României. Acum nu știm dacă este suficient acest mișto pe teritoriul României de la Nicușor, dar vedem. Deci Nicușor s-a mișcat clar mai bine. Nu singur, clar, ajutat de sistem. Ajungem la sisteme. Băi, voi nu v-ați săturat, mă? Nu v-ați săturat, asta vă zic. Nu v-ați săturat de aceste sisteme care se pun în spatele acestor candidați. Despre cine vorbesc? Păi uitați-vă cine e în spatele lui Nicușor. Nicușor care, bă, îmi place Nicușor. Nicușor îmi place. Sistemul din spatele lui, vai de capul meu, aș vomita pe el de 15.000 de ori. De 15.000 de ori dacă aș putea, aș vomita pe sistemul din spatele lui Nicușor, ok? Care s-a pus în spatele lui. De la Antena 3, de la RTV, de la Digi, de la ăla, Tapalagă, de la CTP-ul, aoleu, CTP-ul, care a scris despre, nici măcar nu știu femeile ce a scris CTP-ul, nu știu, întrebați-vă, voi știți ce a scris CTP-ul până anii 90 despre femei, întrebați-vă despre CTP și deci sistemul ăsta din spatele lui. Nu mai zic că s-au pus și maneliști în spatele lui. Adică a venit și partea respectivă. Au venit și maneliști, a venit și ăsta. Cum îl cheamă, mă? Dani Mocanu. A făcut Dani Mocanu melodie pro-Europa. Îți dai seama, Dani Mocanu este pro-Europa, dar Europa nu este pro-Dani Mocanu. Bun, și toți cei care au zis că n-ascultă manele, acum deodată au venit să asculte manele. Deci înțelegi demența. Deci ăla e sistemul în spatele lui Nicușor Dan. Oricât ți-ar place, domn, băi, e sistemul în spatele lui tot, s-a aliniat. De ce s-a aliniat sistemul? Păi e frică că pierde, tată, îți dai seama ce se întâmplă dacă ar pierde, ar fi dezastros. Sistemul care desigur este format din oameni impecabili, nu numai oameni impecabili formați în sistemul ăla, din trecut, sistem și mai din trecut, dacă mai țineți minte ce vă ziceam, nu vreau să zic mai multe de atât, dar e același sistem, ok, același sistem. S-a pus PSD-ul, PNL-ul, toate partidele astea care au căpușat România, pur și simplu în ultimii 30 de ani s-au pus în spatele lui Nicușor Dan. Și Nicușor Dan, în loc să vină să rupă după el haina să zică, bă da, v-ați pus în spatele meu, dar eu nu vă susțin. Și eu sunt, fuck, drag, oricum o să-l ia, oricum o să vedeți. Dacă câștigă Nicușor în seara asta, o să se întoarcă împotriva lor cam toți, inclusiv media, inclusiv toată o să întoarcă împotriva lui în secunda 2. Da? Asta e pentru o altă discuție, ok? Deci în spatele lui Nicușor Dan s-a pus ăștia. Nicușor Dan, un băiat frumos, astea, am calculat, vorbește, planuri, chestii.
Vine ăsta în spatele lui, mă. Și îl căpușează și pe Nicu Șordan. Bun, deci ăsta e sistemul 1. Deci ăla e sistemul pe care l-ați votat. Sau l-am votat sau s-a votat. Nu știm exact, ok? Bun, unul dintre ele. Un alt sistem pe care s-a votat, l-am votat, poate să fie votat, este celălalt. Un alt sistem, nu? Că îți dai seama că altceva nu poate să se întâmple decât între două sisteme. Ajungem și la zona de manipulare, că mai avem 10 minute, care s-a întâmplat într-un mod incredibil săptămâna asta. Deci partea cealaltă care și ea vrea să ajungă la putere, îți dai seama. N-au căpușat atât de mult, poate unii, dar în spatele lui Simion este colonelul Turcescu, poate ați mai auzit de el, da, poate n-ați mai auzit, ia, intrați și documentați-vă cine îl susține. Mai e domnul ăla, nu mai țin minte, cum îl cheamă, mă, care vorbește? Cristoiu, bă, deci domnul Cristoiu. Domnul Cristoiu, îi respect pe toți, ca să se înțeleagă, n-am niciun fel de problemă, îi respect pe toți. Îi respect pe toți enorm de mult, de să nu se înțeleagă altceva, respectul este unul enorm pentru ei, așa, bun. Deci domnul Cristoiu cu domnul colonel, nu știu dacă e colonel, poate mai e, poate nu mai e, domnul colonel Turcescu, și cu alții din spate, nu? Cu realitatea, știm foarte bine cine e la realitatea, și alții, alt sistem, care e un sistem mai vechi un pic, noi am mai vorbit, că tot ține de servicii, așa, pe stânga, pe dreapta, ok? Bun, e un sistem vechi care acum nu știm ce vrea să facă neapărat, unde vrea să ne ducă, n-au niciun fel de plan, în ce direcție vrea să meargă, ne vând doar gogoși sau nu ne vând doar gogoși, ok, deci care e faza cu acest sistem? Păi acest sistem e unul, să zicem, care ar vrea pe hârtie să facă România bine, dar în mare parte poate ar vrea să o ducă într-o zonă mai extremistă. Deci, decizia a fost asta. Decizia este într-un sistem care s-a pus în spatele lui Nicu Șordan, da? Că nu l-a votat pe Nicu Șordan, s-a votat sistemul, ok, bun, și celălalt sistem care s-a pus în spatele lui Simion, ambele sisteme vor să căpușeze. Păi pe cine să căpușeze? Pe cine să căpușeze? Nu știu. Și noi ne batem că ăla votează-l pe ăla, că ăla și hai să ieșim la vot odată la 5 ani, ne activăm toți. Pentru ce, mă? Pentru ce? Că sunt aceiași oameni în spate. Uită-te atent la ei. Uită-te atent la ei să vezi că sunt aceiași oameni. Ok? Bun. Și când e nevoie, își dau mâna toți la Indigo, își dau mâna toți când e nevoie. Când e nevoie de ciolan, când e nevoie de bani, Păi își dau cu mâna, știi cum își dau mâna toți? Prieteni cu dușmani, dușman cu dușmani, prieteni cu prieteni, dușman cu prieteni cu prieteni cu dușmani. Își dau mâna toți pentru a căpușa, bă, pentru a căpușa. Exact asta, ok? Exact asta. Și ambii au tehnici de manipulări. Asupra cui? Manipulări informaționale, asupra ta. De unde știi că ești manipulat? Păi, fă acest exercițiu. Bă, tu ai aflat ceva negativ despre candidatul tău săptămâna asta? Ai aflat ceva și dacă ai aflat, ți-a venit vreun red flag acolo, mic, unul dintre pe care le-am discutat până acum, nu? Astea. Bă, ți-a venit vreun red flag mic despre unul dintre candidații pe care ai vrut să-i votezi, fie că e Simion, fie că e Nicu Șordan. Ți-a venit? Ți-a venit vreun red flag? Dacă nu ți-a venit măcar un semn de întrebare, manipularea a mers, este la ea acasă. Unii strigă: vine LGBTQ, vin gay, votați. Alții strigă: vin rușii, exact cum zicea Mircea. Bă, vin rușii. Fiecare parte își alege. Aia, să manipuleze, să facă emoții. Emoția vinde, emoția cumpără și emoția e cea care în final câștigă, nu datele. În loc să vedem date clare, bă, unde merge România, ce facem mai departe, că e dezastru. Ce facem mai departe? Lasă că pe urmă vedem să ajungem la ciolan. Asta v-am zis. Bă, pe acest canal de YouTube nu o să auziți ce cred eu
că ar trebui să vă spun ca să vă simțiți voi bine, ci ce cred eu că ar trebui ca voi să evoluați într-un fel sau altul la nivel de informație. Cum să o filtrați, cum să o înțelegeți și atunci poate virusul informațional în care trăim în momentul de față va avea un impact mai scăzut și atunci votul va fi unul mai bun. Ok? Acum, că ați ales între astea două sisteme, vedem. Deci sistemul ăla care e un sistemul ăsta în care s-a spus în spatele unui Nicușor, un sistem de control care îți mai dă și ție ceva, dar totuși de control, un sistem care se vrea pro-european, celălalt un sistem care zice nu, controlul nu e bun, dar să vrea pro-extremist. Deci, asta e. Asta votăm. Asta votăm. Mai avem 5 minute, domnilor. 5 minute mai avem, ok? 5 minuțele mai avem. Cine o să fie președinte? Cine o să fie președintele pe care românii cel mai probabil în procentaj foarte, foarte mare o să-l urască în 5 ani de zile? Imediat o să-l vedem. Pe Polymarket, ne uităm imediat aici pe Polymarket, le-am deja scrise ce cred că se va întâmpla și vi le dau imediat, în vreo 4-5 minute le discutăm. Nicușor Dan 72% aici, 72% în Polymarket în momentul de față, întorsătură de situație mare aici între George Simion și Nicușor Dan. Mare întorsătură de situație, greu de făcut, dar dacă ne uităm per date, e posibilă. Matematic e posibil, te Andrei, spre 65% prezență de vot. 65% prezență de vot putem să vedem aici, 11.630.000 de votanți, ceva istoric cât de cât aici, nu știu de când nu s-au mai strâns atât de mulți votanți, ceea ce este bine, nu? Dacă vrei să zicem cât mai aproape de o democrație reală în sfera asta ai vrea. În străinătate s-au votat 1.642.000. Imediat vă zic, în 5 minute le-am deja scrise, înainte să ne uităm ce zic exit poll-urile, ne uităm imediat. Bun. Am votat de 2 ori să fiu sigur că se vede ștampila. Bun, ambasada Franței a criticat și negat afirmația lui Durov. Presimt că Durov o să plătească pentru fake news dacă e fake news. Vedem, păi asta zic. Vedem dacă este fake news sau nu. Fiecare parte încearcă, au încercat și încearcă cumva să ajungă și ei. Acum, partea cealaltă, dacă posibil că vede că pierde într-un fel sau altul, să recurgă la anumite zone, dar să ajungi tu până la Durov, adică tu din România să ajungi până la Durov, mi se pare mult. Cu toate că Telegramul, desigur, Durov este un rus, dacă e să o luăm așa, nu înseamnă neapărat că poate nu e ceva real. Rămâne de văzut, rămâne de dovedit, dacă e de dovedit ceva. Bun. Bună. Mai departe, avem un nou președinte, Nicușor Dan. Încă nu. Vedem, mai e un pic. Bun. Pune ștampila de 10 ori pe Simion ca să aibă mai multe voturi. Hai că România a ajuns la Durov. Da, pe asta ziceam că probabil nu România. Dacă e cineva, probabil este mama Rusia care a ajuns. Bun, i-a dat Nicușor de zboară pila de pe el. Bun, e fake, anunțat de mea. Nu e fake, anunțul este real, e făcut chiar de Durov. Acum dacă e real sau nu, se va dovedi. Sau nu, acum dacă se dovedește, se vor anula din nou alegerile, nu? Presupun că iarăși un actor statal care s-a implicat. Apropo, miza atât de mare, mi se pare că Maia Sandu a luat o parte, nu știu dacă ar fi trebuit atât de agresiv să o ia, din punctul meu de vedere, din punct de vedere geopolitic. Dacă prin ceva iese Simion președinte, ce se întâmplă mai departe? Tu susținându-l pe Nicușor Dan, ce faci atunci? Asta zic, e și acolo un joc cu miză foarte, foarte mare pentru Moldova, nu? Bun. Ponta, ce face Ponta? Ce a făcut Ponta? Bun. Dacă e Nicușor în Polymarket, înseamnă că e invers de unde plătește Polymarket. Nu știu, Polymarket de obicei are niște idei decente, dar e foarte greu de zis. Polymarket dă acest procentaj pentru că e votul, prezența la vot. Știm foarte bine că ar favoriza unul dintre candidați. Știm foarte bine pe cine, deoarece matematic n-ar fi avut șanse dacă prezența era sub 60%. Matematic. Acum are. Plus, dacă te uiți la urban versus rural, din nou s-a votat foarte mult în urban decât în rural.
rural față de data trecută. Cumva sunt niște chestii acolo care ar favoriza unul dintre candidați și cred că știm foarte bine chat care ar fi ăla. Bun. Păi ce te faci dacă este Simion? Ce relații o să avem cu Franța și UE? Proaste, dar ce te faci cu SUA, de exemplu? Adică, e același lucru. Din punctul meu de vedere, să iasă amândoi președinți, să se ține de mână, să se pupe amândoi. Unul să fie președinte intern, unul să fie președinte extern, președintele diasporei versus președintele românilor din România cu președintele să ține de mână. Unul să ducă la întruniri externe, unul să rămână în România să aibă grijă aici. Nu, n-ar fi chat mai bine așa decât să împărțim România în două cu Nicușor Dan și cu domnul Simion. Și cu domnul Nicușor Dan, ca să le zic domni la toți. Bun. Hai să vedem aici ce am zis eu. 2 secunde că îl punem aici ce am zis și ce cred că se va întâmpla. Bun, mai avem un minut. Ce credeți? Bun. Un minut. Bun. Mai avem un minut. Și ne uităm aici la ce cred că se va întâmpla imediat. Bun. Imediat. Bun. S-au afișat deja? Ok. Bun, dacă s-au afișat deja, vă arăt și eu, trebuie să aștepte oamenii, nu presupun. Bun. Am să așa, Antena 3, 52-53% Nicușor Dan versus 48% Simion, realitatea 51% Simion versus 49% Nicușor Dan, nu știm dacă este așa sau nu. Daniel Niță zice așa, 50,5 Nicușor versus 49,5 Simion, final. Ok, bun. Deci asta... Da, exit poll-ul ăsta, de ce a ieșit așa? Hai să vă explic de ce a ieșit cu 53-54% la Nicușor Dan, ok? Și de ce probabil va scădea. Acum nu știm, rămâne de văzut. Deci pe asta le aveam, ok? Pe asta le avem aici, 50,5 Nicușor aici, având în vedere faptul că s-a votat foarte, foarte masiv în zona urbană versus rural, da, să zicem că face sens din perspectiva asta. Acum, mai are șanse Simion? Mai are ceva șanse Simion pentru voturile din diaspora. Acum, acești 54% posibil să fie suficient pentru Nicușor Dan ca să câștige în momentul de față. Dacă avea un 52-53, rămâne de văzut. Dar astea sunt doar puls. Nu știm exact dacă asta va fi sau nu. Dar cumva asta bănuiam că va da. Pentru că momentan acest exit poll este pe România momentan. Și pe România era destul de clar că va câștiga Nicușor Dan. Okay? Asta era clar. Acum vedem cu cât, dacă e important, dar scorul probabil va fi apropiat, eu aș zice 50,5, poate 51 Nicușor versus 49,5 Simion. Ce cred că se va întâmpla mai departe, cred că se vor face contestații, cred că final nu vom avea până miercuri, joi, cred că până atunci lucrurile vor rămâne un pic în aer, cred că fiecare parte va contesta, mai ales acum probabil Simion va contesta ce s-a întâmplat pe partea de vot, dar hai să vedem ce a dat realitatea. Eu sunt curios dacă realitatea le-a dat pe Simion sau nu. Ia, să vedem aici. Bun. Bun, ce a dat realitatea? Ia să ne uităm un pic. Realitatea live. Ce a dat realitatea aici? A dat ceva realitatea de diferit, realitatea, o să intrăm și pe Antena 3. Pe Antena 3 mă așteptam 53%, 52-53% pentru Nicușor. N-ar vedem imediat. Uite, știrile ProTV, dar ăștia n-aș intra la ei pentru că probabil or să-mi dea cel mai probabil să nu pot să mă uit la ei. Ca o realitate, deoarece ăștia de obicei n-au... bun, dar nu-i găsesc. Cum era? Realitatea TV. Au dat 50-50? Da. Bun, au dat 50-50. Interesant dacă au dat 50-50. Cum găsesc realitatea, chat? Cum găsesc realitatea? Că ea mai mă lasă să mai mă uit la ei pe internet. Cum era? Realitatea live. Ia stai așa, stai că intru. Realitatea TV live.
50-50, ok, așteptam dacă vedeți aici, așteptam că ar da să dea 51% Simion, au dat 50-50, nu e chiar bine pentru Simion dacă și realitatea a dat 50-50 aici, ok, bun, bun, hai să vedem, hai să vedem dacă găsesc aici, așa, tu decizi, da, corect, imediat, tu decizi, nu uitați butonul de like, live, bun, imediat, ne uităm, yeah. Pentru că asta este spiritul democrației, nici o fraudă electorală, nici împotriva mea, nici împotriva aba nu mă, uite, dau 52,5. meu. Dragi frați și surori din secțiile de vot, ne rugăm pentru voi să fiți puternici și să rezistați până la finalul numărării fiecărui buletin de vot, de câte ori este nevoie, până toți membrii secțiilor de vot pot confirma că acesta este rezultatul final. Vă rog să nu Sociopol semnați 50-50, vai! Dacă veți constata nereguli, indiferent cât de târzie este ora. Mă așteptam să dea invers. Mă așteptam să dea invers, domnilor. Dacă puteam să pun pariu pe ceva, asta era, că probabil realitatea va da una, Antena 3 va da alta, Digi va da alta. Asta puteam să pariez, adică puteam să pariez, ok, bun. Cu asta. Bun, momentan și ideea era că nu o să știm, vedem, probabil că va mai dura o perioadă până când vom vedea. Vedem Polymarket-ul ce zice. Ce ne zice Polymarket-ul acum? Ne zice tot Nicu Șordan, dar în scădere. La 71 de la 75 cumva în scădere aici. Dar pare că cineva ar putea ști ceva. Aici. Bun. La Digi este invers, asta zic. La Digi este 52 la... Bun, hai să intrăm pe Digi24. Ia stai. Bun. Bun, hai să vedem aici. Ia să vedem. Alegeri, rezultate exit poll. Ia să vedem. Ce dau ăștia de la Digi, mă? Nu văd aici. Unde e? Bă, site-ul ăsta lui Digi. Dacă îl făceau și ei, mai uit, mă pune să intru direct când intru pe site să le văd lor live. Nu mă interesează, vreau să văd ce au dat. Este 54, deci 54 pentru Nicu Șordan au dat la Digi sau pentru cine? Pentru cine au dat 54? Bun. Da, nu știu, Digi e foarte ciudat site-ul lor. Uite, 54, Dan are peste 54 din voturi. Da, uite aici, gata. S-a încărcat, dar nu vreau să le văd live-ul că... bun. Rezultatul exit poll, alegeri prezidențiale 2025, turul 2. Nicu Șordan are peste 54% din voturi, George Simion 45% aici. Ce zice Antena 3? Antena 3 CNN. Bun, tot 54 la 45 dau aici în momentul de față. Nicu Șordan este pe primul loc la aproape 10% distanță față de George Simion, ne zic ăștia. Iar dacă mergem la realitatea, ia să vedem. Realitatea a murit. Stai că și-a revenit între timp. Bun. Unde e? Mamă, site-urile astea nu or să mai reziste mult. Bun, unde? Prezență la vot, ok, am înțeles, dar ce dau? În realitatea nu văd doar la ei pe live ce au dat. Aici văd ce au dat, au dat 52,5 la 47, se poate vedea aici. Avem ce mai zic ăștia. Bun. După cum... Dă-l bă și pe Nicușor să vorbească. Le mulțumesc celor care din țară sau din străinătate îmi scandează numele și milioanelor de oameni care au făcut posibilă o victorie după estimările noastre de peste 400.000 de voturi față de competitorul nostru, dar nu este victoria mea. Este victoria poporului român umilit, furat și mințit de atâtea ori până acum.
este victoria unui om care trebuia să fie președintele României. Ok, bun. Momentan pare că este în față destul de clar aici Nicușor Dan. Dar vedem, deoarece n-au venit voturile din diaspora, vedem, se numără noaptea asta, dar după cum arată, pare că Nicușor Dan va fi viitorul președinte al României. Bine, rău, uitați-vă la prima parte a live-ului și poate se va înțelege. Acum nu știm, dar din nou pare că a picat sau poate nu știm dacă a picat mitul că dacă votează diaspora pe cineva ăla este președinte. Vedem dacă diaspora poate, ce știe, a întors armele. Poate diaspora a întors armele. Aș putea să vedem că pe teritoriul României momentan avem așa. Acum începe numărarea voturilor și vedem la numărătoare, deoarece mulți au zis că e posibil la exit poll-urile astea să fie diferențe mari, cei care au făcut aceste exit poll-uri, că mulți poate n-au vrut să zică exact, dar vedem când începe numărătoarea aici, exact în noaptea asta vedem ce se întâmplă la zona de numărare. Bun. A scăzut BTC, mă? Da, mă, uite, a scăzut BTC-ul, incredibil. A scăzut BTC-ul, ne uităm pe ETH, a scăzut BTC-ul fix când a câștigat Nicușor Dan, sau când se presupune că a câștigat, momentan încă nu știm 100%, dar procentaj destul de mare că el ar putea fi. Dacă ne uităm aici, da, ciudat, ha? Ciudat că imediat la ora 21 am văzut aici acest picaj, poate vedea din 105.900 până în regiunea de 104.000. Cumva la Bitcoin i-a plăcut decât alegerile prezidențiale din România de aici. Okay. Pare că i-au plăcut alegerile prezidențiale în momentul de față, că a urcat în zona asta de alegeri. Să vedem acum, sperăm să nu se întâmple după ce s-au terminat alegerile din România, să reia cumva corecția aici și Bitcoin n-ar fi bine. Bun, o să mergem și pe site aici, să vedem că pe site există și notificare, nu se vede de fața mea aici, dar există o notificare, dacă sunteți pe site puteți accesa live-ul din site și o să primiți notificare de fiecare dată. Vă salut pe toți, pare că am fost cât de cât acolo, ia uite aici ce s-a întâmplat, mamă cât de roșu. Mamă cât de roșu se făcuse deodată. Pare că am fost cât de cât pe foaie, dar probabil va scădea procentajul Nicușor Dan când vor veni voturile din diaspora. Dacă are 54, acum ca să o luăm pe bune, dacă el are 54% probabil a câștigat în România, dacă are 53 sau un pic sub 53 se joacă în continuare, nu știm încă, din punctul meu de vedere încă se joacă și vom afla probabil mâine dimineață exact care va fi situația și dacă va fi, dar probabilitatea e foarte mare pentru Nicușor Dan să fie președintele României. Vedem acum ce se va întâmpla, deoarece probabil vor fi contestații, asta pot să bag mâna în foc că vor fi contestații, având în vedere că Simion deja a zis că el de fapt a câștigat. Deci vedem dacă o să recunoască în momentul când se vor număra voturile dacă a pierdut sau nu. Și asta va decide dacă vom avea președinte sau cumva va sta câteva zile până când contestațiile alea se vor soluționa la un moment dat. Bun. Bun, mai departe, încercați să nu mai injurați pe chat, adică vă agitați pentru unul și pentru altul, eu am înțeles, dar dacă v-ați agita pentru voi, pentru viața voastră personală, pentru prieteni, pentru familie, cât v-ați agita pentru ăștia săptămâna asta, wow, ați ajunge departe. Nicușor în continuare rupe aici, 79% în Polymarket, bun, dar vedem când vin voturile din diaspora și numărarea lor, acum vedem. Și vedem ce se întâmplă mai departe. Bun, haideți cu cripto să ne îmbogățim, scăpăm o dată de retardații ăștia, zice cineva aici. Nu ați zice că sunt retardați, am zis. Mie îmi plac toți îmi plac. Bun. Cum să pui, frate, realitatea? Băi, Laur, tu ai auzit, mă, ce am zis mai devreme? Sau cumva o iei și tu pe lângă? Realitatea e singurul care nu ne-ar da bloc la acest live. Restul ne-ar întrerupe emisiunea. Bun. Ne-ar întrerupe emisiunea. Bun. Pentru că nu putem da acele imagini. Bun. Tu ești cel mai agitat. Nu s-a agitat absolut deloc. Crede-mă. Sunt foarte, foarte bine neagitat nimic. Vrem turul 3. Bun. Vrem turul 3. Avem 3 președinți. Nicușor, Simion și Georgescu. Da, așa pare.
Așa pare. Lasă-ne măcar în seara asta să ne facem de cap. Gata, mă, faceți-vă de cap. Cei care ați fost cu Nicușor vă puteți face de cap. Momentan, vedem ce se întâmplă mai departe. Cei care ați fost cu George Simion, aia e, se numește democrație. Bun. Dar eu zic că vor fi contestații multe săptămâna începând de mâine vor fi contestații în legătură cu alegerile. Bun. Mai departe, au închis iar Realitatea TV. Deci au dreptate, da? Sau au închis-o iar sau... Nu știu, pare că merge la mine. Deci pare că merge. Nu știu, discută ăștia aici în studio, nu știu ce zic ei, dar pare că au scos exit poll-urile. Unde sunt? Exit poll, uite-le, le-au pus aici 52-47. Bă, era clar că Realitatea o să dea câștigător pe ăștia și era clar că Antena 3 o să dea câștigător pe ceilalți și cu Digi și cu ceilalți, care nu sunt imparțiali, nici Realitatea, nici Digi, nici Antena 3, din punctul meu de vedere a unui cetățean privitor. Nu sunt nici pe departe la un mijloc, ok? În niciun caz, deoarece cine a câștigat de fapt alegerile astea? Spuneți-mi voi mie, cine a câștigat alegerile astea de fapt? Cine a făcut cei mai mulți bani? Știți sau nu știți? Știți? Lăsați pe cea dacă știți cine a făcut cei mai mulți bani. Și nu sunteți voi, nu suntem noi, sunt alții. Care? Păi, influencerii putem să-i luăm. Cei care au susținut pe ăla care l-a susținut pe ăla. Au câștigat unii din vizualizări, au câștigat unii din sponsorizări. Că s-au dat bani, nu? Că nu s-a făcut nimic pe gratis. Asta e destul de clar. Cine a mai câștigat? Păi au mai câștigat politicienii, nu? Asta e destul de clar că poate să-și ia banii înapoi acum, banii din taxe, dacă, de exemplu, și domnul Simion și domnul Nicușor își pot lua banii înapoi în momentul de față din taxele noastre și ceilalți din turul 1 care au atins borna de 3%. Bun, și desigur televiziunile, păi îți dai seama, ziceam, Antena 3 a susținut în 6 luni de zile, ziceam pe Twitter, 4 candidați diferiți, 4 candidați, e incredibil. Adică e incredibil, dar nu numai Antena 3, și Digi, și alții, și Realitatea a mai susținut 2-3 între timp. Deci, ce? 3 cred că a susținut. La un moment dat era și cu, nu știa, fie cu Simion, hai că poate cine știe intră în turul 2 Antonescu. Nu-l chemaseră și pe Antonescu. Deci ăștia au câștigat, îți dai seama. Cine a pierdut e destul de clar. Ați văzut Lord of the Rings? Dacă e să facem o analogie în Lord of the Rings, l-avem în Lord of the Rings, l-avem pe Sauron. Îl știți foarte bine pe Sauron. Cine ar fi un Sauron la nivelul ăla? Păi la nivelul ăla de Sauron din Lord of the Rings, probabil mulți dintre voi v-ați uitat, ar fi, nu știu, n-ar fi neapărat, n-ar fi Donald Trump. La nivel de Sauron, adică ăla mare, villainul ăla mare, baubau ăla mare, ar fi BlackRock, ar fi Vanguard, ar fi ăia ar fi, să zicem, zona de Sauron a societății totale, să zicem așa. Pe urmă, l-ai pe vrăjitorul ăla, nu Gandalf, celălalt, da? Deci l-ai pe vrăjitorul ăla, clar, este Donald Trump, nu? Dacă e să le iei așa, e Donald Trump, este Macron, adică aia de acolo, dacă e să o luăm așa. Pe urmă, desigur, ai Uruk-hai, în care este șeful la orci, nu e șeful la orci, Uruk-hai care vine, Ei, acolo vine, cu Simion, cu Nicușor Dan, cu ăla, aia sunt, știi? Și pe urmă, desigur, ai orcii care, desigur, și ei, și noi, care să luăm așa, și noi trebuie să mâncăm ceva, și noi trebuie cumva să punem umărul, da? Așa vine, știi? Adică de la nivelul ăsta. De la nivelul ăsta la nivelul ăsta. Ca să vă dau un Lord of the Rings, așa un pic. Dacă să fie clar pentru toată lumea și simplist la nivelul ăsta. Bun, mai departe. Salut, deranjez dacă întreb ce facem cu cripto? Nu deranjez, imediat trecem și la cripto și la piețe, aveți puțină răbdare, ne uităm imediat să vedem ce se întâmplă aici. Turul 4 mai departe, hai cu alt coincidere, au câștigat amândoi, asta zic, păi ziceam, băi, să-i împartă, unul să-l pună președinte în diaspora și pe celălalt să-l pună, de ce nu? Asta zic, de ce nu? Bă, dacă unii nu se simt reprezentați de Nicușor Dan și să se simt reprezentați de Simion, puneți-l pe Simion în diaspora. Dacă ăia nu se simt reprezentați de Simion, puneți-l pe Nicușor Dan, nu știu, la intelectual, la români, la aici, în zona asta. Împărțim în două. Bun, mai departe. Bun.
Șoferul, bun. Steagul Americii fluturat în sediu aur. Și ce? Oricum România, fie cu Franța, fie cu Europa, fie cu Statele Unite, în trecut cu rușii, și n-am mai vrea cu rușii, îți dai seama, dar între astea două suntem momentan, că n-avem cum să fim în altă parte, că n-avem cum să fim, suntem România, nu suntem Statele Unite, nu suntem Franța, nu suntem Germania, suntem România, asta e și așa cum suntem. Dar acum, după ce se va soluționa, probabil marți, miercuri se va soluționa, nu știm dacă va ceda domnul Simion în seara asta sau nu, rămâne de văzut, dar când se va soluționa situația, măcar să încetăm cu politica, ok? Să încetăm cu partea asta politică, că ea va continua și eu personal voi încerca să educ în continuare pe partea politică, făcând anumite videouri pe partea politică, la fel, cu coloană vertebrală, că pare că nu mai sunt prea mulți cu coloană vertebrală, eu să încerc, așa cum pot eu, cu coloană vertebrală, să fac videouri ca să fac educație și pe partea asta de politică din sfera românească, ca cine știe, poate la următoarele alegeri, poate cine știe, vin în față oameni, nu sisteme. Poate ar fi bine. Bun. Cei de la aur deja dansează. Ia uzi, cei de la aur deja dansează. Ce dansează, mă? Hora cui? Hora cui? Hora pierderii? Ce dansează? Bun. Bun, mai departe. Bun. Imediat vedem dacă se mai schimbă ceva. Eu sper enorm de mult ca toți românii să învețe ceva din experiența aceasta, exact. Și sperăm să învețe că manipularea informațională se face din ambele direcții și dacă nu își pune întrebări și nu vede nimic greșit la candidatul lor, au fost manipulați emoțional. Asta sperăm să înțeleagă în prima fază, ca să putem avea cumva o societate mai bună. Dar în România sunt multe lipsuri, de la educație, de la nivelul, să zicem, oamenilor de a lua un salariu decent, știm foarte bine, mare parte dintre români, discrepanța dintre păturile sociale, cei care trăiesc în România, cei care trăiesc în străinătate, care poate unii fac mai mulți bani, mulți trăiesc mai prost, și cei din străinătate, unii dintre ei trăiesc mai prost pentru că nu-și văd copiii de foarte, foarte mult timp. Am vorbit cu foarte mulți din diaspora și asta a fost marea problemă, că vor să întoarcă mulți dintre ei în România, să găsească o Românie ca lumea, dar îți dai seama că poate să-mi promită oricine, dar nu se face peste noapte, ai nevoie de 10 ani să faci asta, dar nimeni nu le mai spune asta. Da, facem o Românie, dar ea durează ca să fie făcută o Românie ca lumea. Noi trebuie să plecăm de la punctul 0 ca să putem ajunge la o Românie ca lumea, ca cei din diaspora să aibă unde să întoarcă în România. Acum, valul naționalist nu va dispărea, ci el va fi cel mai probabil mai puternic. De ce va fi mai puternic? Dacă câștigă Nicușor Dan, încă nu se știe, încă se joacă, să zicem, în momentul de față, se joacă. Bun. Primele rezultate oficiale de la BEC, Simion 53, Nicușor 47. Nu știu dacă oficiale de la BEC, din ce direcție, din ce zone, din ce chestii. Bun. Dar da, la ce ziceam? M-am întrerupt. Despre ce vorbeam? Uite, o iau pe lângă. Bun. Deci ăștia de la Realitatea în continuare dau 52-53. Bursa din România. Bursa din România, ce să facă bursa din România? Bursa din România, nu știu ce se va întâmpla cu ea, dar nu va fi bine oricum pentru ce va urma în perioada viitoare. Bun, avem primele rezultate pe site, ne uităm imediat. Ne oprim și noi astăzi din politică, ne oprim, aveți răbdare. După cum vezi, titlul acestui live este pe politică, deci rezultate BEC Simion 53, da, momentan, pe ce s-a numărat cel mai probabil, pe ce s-a numărat momentan. Bun, mai departe, la Cotroceni se fac integrare și serii Taylor, nu știți voi... Aici zice cineva, am încercat să nu mai jigniți, astăzi ziceam, după cine câștigă, măcar să ajungem la o unitate între noi și la o iubire între noi, nu la o ură, să-l votăm pe ăla și pe ăla. Okay? Bun, dar și românii din străinătate trebuie să înțeleagă pe cei din România și cei din România trebuie să înțeleagă pe cei din străinătate, ok? Să înțeleagă că nu e ușor nici în străinătate, în diaspora, doar ce nu poți mai vezi familia. Eu pot să vin de mai multe ori, de exemplu, să-mi văd familia, dar cineva care lucrează aici nu își permite, deoarece traiul și aici e complicat, dacă ar crede sau nu. Mai ales dacă ai un salariu mic, e complicat, inclusiv aici nu poți să-ți vezi familia, 5 luni, 6 luni, 9 luni, un an, 2. Și mulți dintre ei ar vrea să întoarcă, să întoarcă acasă. Bun.
Bun. Da, și asta zic, s-a terminat, se va termina în următoarele zile, cine va câștiga, fie Nicușor, care momentan este favorit, fie Simion, e președintele, asta e democrație, că asta nu înțeleg nicio parte, nici alta, băi, e democrație, ce vă urăți atât, e un vot la urma urmei, te duci, votezi, iese ăla sau ăla, aia e democrație în final. Bun. Mai departe, Daniel, fără nicio scuză, dar în unele mesaje păreai de dreapta puternic, nu zic că e greșit în altele circunstanțe, dar în prezentul României este greșit. Nu știu la ce te referi, dacă păream de dreapta sau păream de stânga. Din punctul meu de vedere nu există nici dreapta, nici stânga, dar părerea mea cred că a fost destul de clară de la început în ceea ce privește politica și cum văd eu sfera politicii. Întotdeauna am privit mai mult decât dreapta sau stânga. Dacă ați înțeles asta, eu sunt foarte, foarte fericit. Dacă ați înțeles și începutul acestui live, sunt foarte, foarte fericit. Dacă continuați în continuare să ziceți, bă, Daniel, e cu ăla, e cu ăla, e cu ăla. Păi asta zic, că m-au înjurat și aia. Dar asta e mai bine să iei o parte. Mă luam o parte, măcar m-au înjurat doar ăia, știi ce zic? Bun, dar am încercat să vă explic anumite concepte, dar na, cine le înțelege, cine nu, rămâne la aia, eu sunt cu dreapta, eu sunt cu stânga. Bine. Bun, avem democrație încă 5 ani de acum încolo. Democrația nu există, Claudiu, știi asta. Democrația în sensul ei pur nu există. Dacă exista, nu se anulau alegerile alea de anul trecut, dacă exista democrația. Democrația în purul ei sens nu există și nu va exista niciodată. Asta e purul adevăr. Durul adevăr, sau cum vrei să-i zici, nu va exista. Bun. Și eu nu pot să mai îmi schimb opinia despre ce se întâmplă în lume, despre ce se întâmplă în politică, nu pot să mai îmi schimb opinia, adică despre sistemele astea care ne conduc, nu pot să mai îmi schimb părerea în momentul de față, doar ce le-am analizat prea mult, fost student și în geopolitică, pur și simplu cum să mai schimb în momentul de față ideea despre ce se întâmplă. Bun. Există totuși o diferență între o democrație falsă și o nedemocrație. De exemplu, nedemocrația din China, nedemocrația din Rusia, ca să încheiem subiectul, ok? Și neodemocrația din Europa. Cumva ai mai multe drepturi aici, dar îți iau în alte zone, știi ce zic? E împărțită treaba, dar clar, dacă aș fi să aleg, aș trăi într-o neodemocrație decât într-o non-democrație, cum este în China, cum este în Rusia sau în alte state totalitare. Adică în niciun caz m-aș duce în zona, sau Coreea de Nord, sau cine vrea să trăiască acolo să ducă acolo, știi ce zic? Nu există un sistem perfect. Dar până la urmă vrei unul, să zicem așa, care e cât mai aproape de niște drepturi. Bun. Matrixul este real, Daniel? Pare din ce în ce mai real și la nivel de sisteme. Dacă te uiți și în Matrix aveai desigur agenții, nu? Și l-aveai pe Neo, dar Neo era de fapt tot un agent dintr-o altă direcție. Dacă e să analizezi aspectul la nivel, să zicem, mai intelectual din zona de Matrix, și Neo era de fapt tot un virus, tot un agent din sfera asta. Bun, dar probabil, dar nu știm exact și n-are rost să venim pe aici cu teorii că domnule e Matrix, noi nu o să știm, adică nu putem să ne gândim la așa ceva. Bun. Să votăm în țările în care stăm. Diaspora a trimis bani acasă în România în ultimii ani. Așa are și tot. Da, logic. Eu nu înțeleg pe ăștia care zic. De exemplu, agresivitatea a fost din ambele părți și pe mine cumva m-a durut. Nu m-a durut atât de mult de la cei, să zicem, cu studii inferioare. M-a durut mai mult de la cei cu studii superioare. Doar cei cu studii superioare cumva n-au de ce să facă acuzații de genul ăsta, că domnule, n-are voie să voteze diaspora pentru că X, Y, Z. Băi, noi îmi trimitem bani în România, noi din diaspora. Unii dintre noi avem companii și chiar plătim taxe în România. Okay? Nu înțeleg, pur și simplu vin pe chestia asta emoțională. Ce aud în media zic și ei. Sunt mai dezamăgit la nivel de agresivitate, cu toate că partea cealaltă a fost mai agresivă.
partea de naționalism a fost mai agresivă, dar eu sunt mai dezamăgit de ceilalți în materie de agresivitate. Doar ce ăia poate au o educație și au avut șansa. Unii n-au șansa să aibă educația respectivă, ok? Probabil se nasc în anumite zone defavorizate în care n-a făcut nimic statul de 30 de ani de zile și nu are cum să ajungă să aibă o educație reală. De asta zic, dacă îi dați hate la ăia, să zicem, pe care voi îi considerați proști, nu este o idee bună, în niciun caz, ok? În niciun caz nu este o idee bună să le dați hate sau să îi înjurați pe aia din diaspora. Aia din diaspora care au făcut și lucruri bune. Înțelegeți-i pe aia din diaspora că au votat 30 de ani cu sistemul ăsta pe care vi l-am explicat până acum. Aia, bă, s-au întors la un moment dat oamenii că au zis, bă, votăm același lucru și nimic, știi? Dar na, aia e. Dar sunt mai dezamăgit de partea aia, mai să zicem așa, mai intelectuală. Pentru că nu m-am așteptat la așa ceva din partea intelectuală, nu? Să vii cu chestii de genul ăsta. Bun. Bun, voturile din diaspora reprezintă 14,3%, deci îi trebuie mai mult de 10% avans la Nicușor. Nu cred că toate, băi da, nu toate se vor duce la Simion. E foarte improbabil. Foarte, foarte improbabil. Păi atunci diferența Băsescu versus Joană a fost, nu mai țin de câte voturi a fost, dar nu știu dacă a fost diferența mare la început. Nu cred că a fost diferența de mare la început între cei doi. Momentan pare că ar fi o diferență pe România de vreo 3-4%. Dacă e 3 se joacă, dacă e 4 s-a terminat. Eu așa cred. Bun. Alegerile din Iro mișcă piața cripto. Asta vor fi știrile. Uite, alte manipulări. Dacă vrem să vorbim de manipulări, să vorbim pe bune, nu să vorbim așa, alandala. Manipulările din ambele părți. Cei din zona pro-europeană, eu pun între ghilimele, că ce înseamnă pro-european, ce înseamnă suveranist la urma urmei. Toți suntem pro-europeni, toți suntem suveraniști. Ne-au împărțit într-un hal fără de hal. Bă, românul este suveranist pentru că așa scrie în Constituție, tată. Românul este pro-european pentru că suntem în Europa. Ce-s prostiile astea? Prostiile astea sunt create pentru ce v-am zis, pentru divide and conquer, pentru dezbine și cucerește, ok? Din astea două. Dar la nivel din sfera asta pro-europeană, bă, cade leu, e vina lui Simion. Bă, eu nu, când îi văd pe ăștia că vin la televizor, unii dintre ei, bă, e vina lui Simion că pică euro, că pică leu versus euro, că pică. Cum o să fie vina lui Simion că pică? Ok? Nu e vina lui Ciolacu și-a dat demisia înainte, ok? Și a venit Predoiu. De exemplu, că suntem într-o țară de interimari. Nu e vina lui, adică nu e vina la ăștia care au fost la guvernare până acum, e vina lui Simion care n-a fost săracul dintre el nici măcar o secundă la guvernare. Înțelegi? Adică asta e una. A doua, vin rușii, bă, băiatule, vin rușii, merge. Frica biciu pe români, așa-i faci, cu frică și bici, și la fotbal, și la politică, și la orice. Vin rușii. Unde sunt rușii? Că nici acum n-au făcut dezvăluirile de la anularea legilor precedente de către CCR. Unde-s rușii? Mai important, din partea cealaltă. Auzi, aoleo, dacă câștigă ăsta, dacă câștigă Nicușor, ne-am nenorocit, o țară de LGBTQX, Z, o groază. Vin peste noi, ăia din străinătate, nu o să mai fim români. Bă, să vă intre bine în cap. Asta nu se mai poate opri. Migrația nu se mai poate opri, ok? Ca tu să trăiești bine în România în momentul de față, cum trăiesc ăștia aici în extern, ai nevoie de oameni care muncesc pe nimic. Că altfel n-ai mai trăi bine. E destul de clar. Și pentru că vrei să trăiești bine și nu vrei tu să speli WC-ul în România și nu vrei tu să livrezi și nu vrei tu asta, vin ăia peste tine. Și or să vină. Ce faci? Deschide minele. Intrăm, vin acum. Vin eu să muncesc în mină. Vine aia. Cine să muncească în mină? Că n-ai... Bă, deci la țară taică-miu are nevoie de oameni să lucreze câmpul. Înțelegi? Deci are nevoie de oameni să lucreze câmpul. Bă, nici pe bani mulți nu mai găsește un om să lucreze câmpul, înțelegi? Despre ce vorbim? Asta e întrebarea. Despre ce vorbim din partea cealaltă? Deci manipulările, eu când le aud și le văd, odată ce vezi manipulările din ambele părți, nu o să mai fi la fel niciodată. Îți zic. Și după live-ul ăsta, cei care au înțeles, nu o să mai fiți la fel niciodată. Îmi pare rău, dar nu o să mai fiți la fel niciodată. Aia e. Dar așa este, mă. Cine să mai lucreze, mă, pe nimic în România? Nici pe bani nu mai lucrăm. Adică
Aia zic, tată, aia zic. Bun, s-a numărat 1 milion de voturi. 1 milion de voturi nu e suficient, că sunt mai mult de 1 milion de voturi. Bun, nu știu, s-a blocat realitatea. Băi, ce ați făcut, mă? Ce ați făcut, mă? Uite, the stream is no longer recording, not available. Sau l-au bulit. L-au bulit pe realitate. Au închis realitatea. Bun. Acum, văd controlul din cealaltă parte. Există. Aia e. Acum te gândești, bă, ar fi bine să fie control sau nu ar fi bine să fie control? Nu știu, răspunsul este undeva acolo. Să fim liberi. Ok, și pe urmă ce facem cu libertatea? Trebuie să facem ceva cu ea, nu? Dar controlul este destul de clar. Bun. 85 Nicușor. Păi da, logic. Să dea 85 Nicușor în momentul de față, având în vedere 86%. Păi da, are avans mare în România, acum am zis mai devreme. Bun, parcă mai dădeai niște bani. Da, dar acum nu pot. Dacă este Bobby, Melissa pe chat și vede aici niște injurii, că nu vrem să fim maimuțe, știi ce zic, adică vrem să rămânem la un nivel, ar fi. Bun. Sebastian Ghița apasă butonul de la irealitate, zice Claudiu Drăghici. Da, asta zic. 85% Nicușor în momentul de față pe Polymarket. Simion va câștiga, nu e gata ca la Trump. În momentul de față e foarte greu. Nu e imposibil, dar foarte greu. Foarte greu. Aici rezultatele live. Unde sunt rezultatele live? Uite, mă uit aici, mă uit pe prezență ROEP în zona asta. Putem să vedem urban, 7 milioane rural. Aici s-a decis. Au venit oamenii. A mai făcut una Simion, a zis de Nicușor, a zis că este autist. A zis că ești autist. Deci, el, când era ProTV-ul să ia interviu, omul n-a putut să zică altceva în fața ProTV-ului decât că Nicușor este autist. Deci, înțelegeți. Acum, desigur că și Nicușor Dan a zis că Parlamentul este un autist. Dar cui îi pasă? Adică având toată presa, cui îi pasă? Dar zic așa, a mai făcut niște, a făcut, îți dai seama, nu știu ce, nu știu cine era în spate, l-a sfătuit sau nu știu ce, adică pe Simion. Rezultatele mai jos. Aici mai jos, unde mai jos? Statistici sau unde? Aici nu văd rezultatele. Prezență. Statistici, o fi aici, împărțire pe vârstă, hard. Rezultate, uite aici. Bun, rezultatele vedem, da, vedem aici. România 799 versus Nicușor Daniel Dan, momentan e în față cu 800.000 la 765.000 în momentul de față. Dacă ne uităm pe un cerc, cam așa arată, dar nu sau doar 28% dintre voturi. Pare că îl va întoarce ca la Termopile. L-au filmat cu camera ascunsă. Pe cine? Păi și el nu i-a filmat cu camera ascunsă. Ai văzut că și Simion i-a filmat pe ea. A vrut el să arate, mă, în loc să ducă la... Deci el s-a gândit că, bă, dacă nu mă duc, putea... Știi ce trebuia să facă? Uite, că acum să vorbim ce trebuia să facă Simion. Trebuia să ducă la aceste dezbateri și să zică, da, bă, eu am venit aici, dar nu pentru voi televiziuni. Am venit pentru poporul român. Și mamă, știi cum... Se ducea racheta, dacă nu zicea asta prima dată, desigur Nicușor, care n-a zis treaba respectivă. Dar eu zic că trebuia măcar să apară. El s-a dus și le-a făcut video la aia de la Digi, nu? Să arate el, domnule, că mamă cât de tare sunt, i-am luat pe ăștia la zor. Bun. Bun, înșelător procentul de 26% raportat la numărul total de voturi, s-au numărat doar 12. Păi aici pare că s-au numărat 30 din ce văd. Nu știu. 30 pare că văd aici. Pare. Așa zice, uite. Procent 30. Centralizat. Procent 30. Nu știu, poate din ceva. Aici nu știu cum le pun ăștia. Poate da, e misleading. Bună. 88 pe Polymarket, da, se pariază. Mamă, cum ar fi să întoarcă Simion până mâine dimineață? Vai de cap, ar fi surprizele de surpriză. Momentan pare că nu. Vrem să vedem cum își va anunța. Aici înfrângerea, dar nu putem vedea ce am făcut. Ce am făcut cu realitatea? A revenit? N-a revenit realitatea, le-au șters.
Au șters realitatea. Din procese verbale, ok, am înțeles. Am înțeles. Trecem și la analize imediat. O oră 17 minute ne-am încălzit pe acest live. Încălzire, joc de glesne. Joc de glesne. De glesne pentru că n-a intrat diaspora. Păi da, dar în diaspora nu ar trebui să fie pro-Georgică. George. Nu știu, vedem, poate a întors-o diaspora. Cum ar fi? Ar fi. Bun, ar fi primul candidat susținut de Antena 3 care câștigă. Bine, l-au susținut pe final, pe Nicușor, dar ar fi primul. Bun, mai departe. Câștigă Simion Dragoș, foarte complicat în momentul de față câștigă Simion. Bun, de aceeași diferența. Bun. Simion a zis că e președinte deja. Păi asta zic. La Leu analiză. Ia să vedem Leu. Ce ne zice Leu? Leu. Unde este Leu? Dacă ne uităm aici la Leu, unde e? Ia. Ce face Leu? Ar trebui să nu facă prea multe. Aici, momentan nu-l văd deschis. Leu. Market closet. Adică closed. Market closed aici. Deci nu știm neapărat. Hai să vedem dacă în altă parte unde îl găsim. RON euro. Nu pare momentan că face mare lucru. Nimic momentan. Vedem mâine. De ce au închis realitatea? Păi poate au închis ei singuri, nu știm. Poate a fost închisă de sistem. Poate n-a fost închisă de sistem. Nu știm ce se întâmplă. Nu știm ce se întâmplă. Acum, la nivel de fraudă, se poate frauda un vot? Se poate, dar nu cu prea multe procentaje. Dar nu știu dacă se poate. Poate se poate, poate nu se poate. Dar ce au votat oamenii aici, dacă se poate, hai să ne uităm. Hai să ne uităm la ce au votat oamenii aici, dacă se poate sau nu, și vă arăt video ăsta lui Mircea Badea. Știți foarte bine că viziunile mele cu Mircea Badea în ceea ce privește politica, în proporție foarte mare, au fost foarte diferite pe parcursul a multor ani de zile, dar acum apare că au fost destul de acolo și imediat vă arăt. Bun, și am zis aici, crezi că alegerile pot fi fraudate? Dacă ne uităm aici, da 64%, nu 35%. Pot fi fraudate. Acum poți să zici, bă, de ce n-a fraudat PSD-ul până acum? Păi au fost din același sistem, nu? Asta zic. Au fost și-au împărțit într-un fel. Unii au făcut bine odată, pe urmă i-au lăsat pe aia să facă prost, pe urmă s-au mutat în opoziție, pe urmă au venit ei la putere, pe urmă au plecat ăia, pe urmă au plecat ăia. Okay? Cam asta, în mare parte. Cam asta s-a întâmplat. Pot fi, dar nu într-un procentaj foarte mare. Asta e destul de clar. Adică nu poți. La fel cum în săptămâna alegerilor nu poți să muți, să zicem, la nivel de dezbatere mai mult de 3%. Poți să muți la nivel de emoție, ceea ce vă ziceam pe live-ul precedent. Dacă creezi emoție, dacă scoți lumea la vot, Nicușor are o șansă. Dacă nu, nu. Ceea ce s-a întâmplat. Dar n-a fost neapărat cu ajutorul lui Nicușor, ci a fost cu ajutorul lui Simion, care a performat prost. Bun. Mai departe. Prima dată se numără de la sat, că merge mai repede și după la oraș. Bun, mai departe. Simion a câștigat diaspora cu 60%. Nu știu dacă e suficient 60%. Dar momentan nu știm. Bun, mai departe. Băi, am băgat votul la ora 18, acum știu ei deja cu cine am votat. Au întrebări de alea, asta zic. Dacă ai votat cu nu știu cine, la exit poll-uri, la când ieși. Bun. Bă, omule, nu a votat nimeni Nicușor. Cum n-a votat nimeni Nicușor? Las-o așa, la fel cu PSD și PNL, nimeni nu îl vota. Pe Nicușor? Păi am explicat sistemul mai devreme. Ai fost atent sau n-ai fost atent? N-ai fost atent. Revii la începutul live-ului și iei notițele, cum a putut să ridice Nicușor. Ok? Bun. Încă 5 minute și trece Nicușor peste. Așa pare. Polymarket știe, adică ar trebui să știe aici. Uite, 83%. E deja destul de clară. E deja destul de clar aici. Uite, mare un pic și îl depășește aici momentan. 40% din voturi, dar vedem cu cât. Că și asta e întrebarea. Dacă e la câteva sute, chiar 100.000 de voturi, 200.000, nu știu dacă e suficient. Bun. Bun.
Hai să ne uităm aici mai departe. Mai ținem un ochi să vedem ce se întâmplă pe politică. Sigur, mergem și pe un nou vorbit pe piețe să vedem ce se întâmplă în momentul de față. Bun, pe piață putem să ne uităm aici ceva roșață, ceva roșu aici pe ultima oră. Putem să vedem, nu știu, au zis, mama, au venit alegerile din România. Wow, dacă ne uităm aici s-a făcut toată roșie. Toată roșie. danielniță.ro. Mergeți, secțiunea dashboard, faceți cont, secțiunea dashboard și vedeți tot dashboardul ăsta, o frumusețe. Aveți aici butonul de like. Dacă vă mai place de mine, după ce v-am zis de ambele părți astăzi, după ce am zis de ambele părți și cumva, poate cine știe, mulți ar zice, ăla nu e cu mine, e un fraier. Bun, aveți butonul de like aici, aveți butonul de like, ăștia care poate ați mai rămas, care ați mai rămas aici și aprecia un like. Îți seama că putem să fim în dezacord, totul să fim prieteni, totul să ne iubim, nu trebuie să fim de acord pe aceleași principii. Bun, l-a depășit Nicușoru, l-a depășit. Germania încă se votează încă în Germania. Bun. De ce nu candidezi? Păi vrei să mă vezi și pe mine susținut de Antena 3 și RTV? Ai plăcerea asta sau? Ai plăcerea asta să mă vezi pe mine susținut? Păi dacă nu m-ar susține, ce aș face? M-ar toca ca la tocană, m-ar face scammer, m-ar face nenorocit, m-ar face că am bătut 10 pe nu știu unde, acum 15 ani, pe câmp, ar scoate fiecare virguliță din fiecare tweet, din fiecare chestie. Deoarece sistemul are bani ca să poată să facă asta, s-au băgat sute de milioane săptămâna asta. Da, ați auzit bine, sute în această campanie. Aveți voi asta să mă vedeți la Antena 3 și să zică domnul Gâdea, da, domnul Daniel Niță e... Nu, prima dată să mă înjure, să zică Daniel Niță, un scammer, a scamuit, a făcut adresa, a rupt, și pe urmă, dacă intru în turul 2 să-mi zică domnul Gâdea, da, așa este, domnule Daniel Niță, să știți că mie întotdeauna mi-a plăcut de dumneavoastră. Aveți această plăcere? Spuneți-mi. Bun. Da, ce se va întâmpla dacă câștigă Nicușor? E o întrebare bună. Uitați-vă la videoul precedent în care vă ziceam că PSD-ul va rămâne în continuare într-un fel sau altul. Acum PSD-ul desigur poate să ducă în opoziție, ceea ce ar trebui să facă. România nu cred că va merge foarte bine în următorii 5 ani, sper să mă înșel, dar nu din vina lui Nicușor. Că eu am mai zis, om bun vrea, toți au vrut, dar a venit mâna invizibilă și a intrat mâna invizibilă și a scos ce a trebuit să scoată și pe urmă înseamnă că n-a mai mers bine. Bun, mai departe. Până nu vine bull market pe altcoin-uri, nu-ți dau niciun like. Ionica nu-mi dă niciun like. E. Dacă asta pentru tine e make it or break it, ce pot să zic eu? Poți să te oblig eu? Poți să te oblig eu să te duci? Să-ți fac eu emoție? Te rog, apasă butonul de like. Pentru că dacă nu apeși butonul de like, țara asta nu va mai fi la fel. Când Daniel Niță va candida și va ajunge acolo în față, îți va părea rău că nu i-ai apăsat butonul de like și de va ține minte când va ajunge în fața oamenilor, îi va zice Ionica, n-a apăsat butonul de like și mi-ar părea rău din suflet să văd asta. Deci Ionica, te rog, te implor, apasă butonul de like, că dacă nu, soarta noastră a tuturor de pe acest live s-a pierdut. Atâtea live-uri, atâtea ore, atâtea minute. E o pierdere, Ionica, e o pierdere. Jonica, este o pierdere, te rog, înțelege-mă. Bun. Salut, ești în costum complet sau ai bermude galbene? Votează cineva sau? Vreți, cum credeți? Credeți că sunt în costum complet sau nu? Bun. Ce ai fumat? Nu iau droguri. Și chiar sunt împotrivă. Sunt împotriva la droguri și la jocuri de noroc, să se înțeleagă. Bun. Mai departe. La fel și de la specimene pe aici, cum să zică până nu vine, începe bull market-ul, păi dacă nu dă omul, ce să-i fac? Am încercat să-l iau emoțional ca să... Bun.
Mai un pic și scrii poezii. Da, ai văzut, până și Cărtărescu a zis de bine. Până și Cărtărescu a zis de bine de un pește, intitulat de el pește, desigur. Deci s-a pupat Cărtărescu cu un pește pentru ca Nicușor Dan să iasă președinte. Bun. El singur s-a intitulat pește. Bun. Deci un pește de ăla, îl iei și îl arunci peste apă. Mamă, la câți oameni am... La câți oameni am cumva... Nu știu, am zis în seara asta, bă, vreau să-mi cer scuze. Vreau să-mi cer scuze la câți oameni am zis în seara asta, vreau să-mi cer scuze. Tot ce ați auzit aici a fost un pamflet, desigur, nu puteți lua în serios ce zice Daniel Niță aici, deci a fost un pamflet. Iubesc pe toată lumea, iubesc și sistemul, Doamne ajută, mergem înainte, iubim și televiziunile, că na, fără ele n-avem ce faci, iubim și peștii, că e nevoie câteodată să și ei, na, pe sub apă, ci că peștii nu put, așa am înțeles, deci, na, iubim și pe ei, că, na, poate sunt pe sub apă în momentul de față, sau nu mai sunt pe sub apă, dacă mă înțelegeți. Bun. Bun. Deci, cine se votează aici? Sunt în costum complet sau nu? Este Daniel Niță în costum complet? Asta este după ce am văzut alegerile prezidențiale, cred că asta e ce vrea să afle țara în momentul de față. Bun. Cu cine a votat comunitatea? Păi eu știu cu cine a votat comunitatea, mai trebuie întrebare. În proporție de 70% comunitatea a votat cu cine credeți că a votat în proporție de 70% comunitatea? Eu știu deja cu cine a votat, că na. Bun, mai departe. Bun, hai să punem pool. Deci punem pool prima dată, lasă-l pe ăla, că vă zic eu. În pool-ul știu deja cu cine a votat comunitatea, nu e nevoie. Nu e nevoie să-l puneți. Cu Băsescu, ia de la Băsescu. Bun, hai să punem un pool și mergem și la analiză. Aveți răbdare, luați-vă ceva de băut, astea, că mai avem pe live-ul ăsta. Bun, hai să vedem. Este Daniel Niță, că vorbește de la persoana a treia, așa, în costum complet sau nu? Da, costum complet. Nu. Bun. Costum complet, na, fără să se înțeleagă, costum complet înseamnă și pantaloni. Că nu stau încălțat. Nu stau încălțat în seara asta. Bun. Ia să vedem. Ia să vedem ce se votează. Ia să vedem ce se votează. Ce se votează. Bun. Bun. Hai să vedem. Cu Băsescu. Apropo de Băsescu. Băsescu a venit să ne zică cu cine să votăm. Bă, voi l-ați mai fi votat pe Băsescu dacă știați că îl cheamă Petrov? Știu, vă întreb. Pe chat. Mai l-ați fi votat pe Băsescu dacă știați că îl cheamă Petrov? De fapt, nu îl cheamă Petrov. Așa au zis ăia de când a pierdut procesul. A zis că domnule a dat cu subsemnatul la securitate și numele lui a fost Petrov. Petrov. Deci l-ați mai fi votat pe Băsescu dacă știați că numele lui este Petrov. Bun. Ia să vedem aici. Băi, deci n-aveți încredere că sunt în costum complet? Deja aici, ce facem? Deci ce facem? Like-urile trebuie să bubuie. Asta e destul de clar. V-am făcut și dacă vreți să vă fac și poezie. Adică dăm și poezie dacă e nevoie. Aici o dăm în Cărtărescu. Sau dacă nu vă place Cărtărescu și cine știe, mai nou vă place Dani. Dacă vă place Dani, mai nou o dăm în Dani. O dăm în Dani. Bam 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 bam. Dăm. Bun. Deci bun. Normal că nu, zice Florin Ștefan. Și acum de ce să uită lumea la Băsescu? Nu știu. Ia de la Petrov. Ia de la Băsescu. Ia de la Petrov. Bun, mai departe. De asta zic, e și o frumusețe în alegeri. E și o frumusețe. Că odată la 5 ani cei care fac reclame la creme ies să ne spună cu cine votăm. E o frumusețe, adică acolo, știi ce zic? E o frumusețe. Bun. Mai departe. Dani, dar nu Mocanu.
Bun, dar până Năstase l-ați mai fi votat știind că e cu rușii? Nu știu dacă ți s-a dovedit că e cu rușii sau nu, Năstase. Nu știu. Dar făcând o paralelă, dacă era acum și candidat, să zicem, dacă era același, uite, Băsescu, e mai aproape de Simion sau de Nicu Șordan? Ca așa, ca șmenozeală, ca șmechereală, ca 3 cuburi de gheață, cu pămpala, ca gicar, frumușel. Care? Ce e mai aproape? Și Năstase de cine ar fi mai aproape? Ar fi mai aproape de Nicu Șordan la nivel intelectual, dacă e să o luăm, domnule, la ce nivel? La nivel de furt? Acolo nu cred că se pune problema. Bun. Mai vorbește despre oameni în spatele politicii. Păi ce să vorbesc, mă? Uite-i acolo. Nu vorbesc eu. Ei sunt acolo. Ei sunt acolo. Poți să te uiți la ei să-i vezi. Adică dacă stai și analizezi, să-i vezi. Ce e așa greu de văzut? Fiecare e acolo. Fiecare își poziționează chipsurile de poker. Pe ăla, pe ăla, pe ăla, pe ăla, pe ăla și să pună în spate. Bun. Bun, hai să vedem. Bă, deci n-aveți încredere. Deci n-aveți încredere. 400 de voturi. Nu știu dacă este valabil acest poll. Hai să ne uităm aici. Nicușor trece pe primul loc, 2.500.000 de voturi din 61%. E cam clară. Este cam clară. Este cam clară. Va renunța Simion sau nu va renunța Simion? Asta este întrebarea. Nici Polymarket nu mai merge. Bun, vedem 92% aici avem deja pentru Nicușor. 92%. 92%. Bun. Bun, mai departe. Toți niște hahalele. Domnule, eu nu cred că politicienii noștri sunt hahalele. Ai grijă cum vorbești. România nu este o țară. Păi și ce este dacă nu este o țară? Știi bancul cu Berlusconi și Adrian Năstase? Da, mi l-a spus domnul Sima. Îl știu. Bun. Bun, hai să vedem aici. Vreți să mă ridic dacă n-am nimic? Știi ce zic? Dacă mă ridic și n-am nimic. Dacă, asta zic, dacă mă ridic și n-am nimic, ce facem atunci? Stai că din diaspora nu au venit voturile. Da, corect, n-au venit, dar după cum se prevede situația în România, pare că va lua 54%. Și pare că, ce am zis eu aici, posibil, dacă țineți minte predicția, 50,5 să fie peste predicția mea. Peste predicția mea aici, de 50,5 Nicușor. Bun, nu te mai luat pe Polymarket, da, dar când ai un 98% sau un 90% e deja fumat. Simion deja se declară câștigător. Câștigătorul cui? Asta zic. Câștigătorul cui? A diasporei. Asta zic. Să împărțim, mă. Să împărțim. O să vin în România, vă reamintesc că avem Bița Day. Avem Bița Day cu un nou președinte, cel mai probabil până joi. O să avem și o întrunire privată tot în cadrul Bița Day, înainte cel mai probabil. Aia va fi anunțată mâine. Ok, și entry-ul probabil se va face cu o parte din cei din Patreon, că nu putem să-i strângem pe toți, ok, din zona de Patreon, dar vedem, mă gândesc la ceva până mâine, dar or să avem un meet and greet cu Daniel Niță, or să mai fie și cu alți invitați, vine și Robi de la Ora de Cripto, posibil să vină, CryptoEdge vine sigur, dar mai vin și alții, din sfera asta de cripto, nu știm ceilalți, că vedem, poate și un Mr. Spread, poate și un Andrei Brătucu, rămâne de văzut. Dar da, bun, imediat să mă uit eu aici, să găsesc link-ul ca să vi-l pun, să vă puteți înscrie la acel eveniment. Bitcoin Pizza Day în 2023, am cumpărat 10.000 de pizza cu un Bitcoin la 25.000. Acum faceți voi socoteala la cât ar și putea să cumpăr, dar pizza va fi servită, asta e destul de clar de mine, la acel eveniment. Bun, mergem mai departe. Vreau să văd aici, să vă dau link-ul și pe urmă mergem mai departe. Vă dau link-ul imediat. Bun. Unde este? Gata, l-am găsit. Cred că l-am găsit. Ce am făcut, mă? Nu e ăsta. Nu este ăsta. Imediat. Mergeți pe ultimul live, oricum și-l găsiți în comentarii. Dacă... Uite. Bun, gata. Vi-l pun aici, vi-l pun.
Bun. Deci înscrieți-vă la Pizza Day, aici este linkul, vă puteți înscrie la eveniment, de pe 22 ne vedem acolo, cu un nou președinte, cel mai probabil, domnul Nicușor Dan, care va pleca de la primăria Bucureștiului și dacă el va fi președintele României în final, după ce se numără voturile, în procentaj foarte, foarte mare, pare că el este în momentul de față, îi urăm succes. Desigur, îi urăm succes să facă din România țara aia pe care ne-o dorim sau măcar să încerce să facă țara aia pe care ne-o dorim în următorii 5 ani de zile. Ok, asta ne dorim. Ne dorim lucrurile să fie mai clare, mai corecte și mai bune în următorii 5 ani de zile cu Nicușor. Sperăm lucrurile să mai așeze și la nivel politic, cu toate că probabil nu se va întâmpla asta. Vedem ce va vota UR la nivel de prim-ministru și sau dacă vor face anticipate sau nu. Rămâne de văzut ce va face și PSD-ul în cazul ăsta. Vedem cu ce va veni, dacă îl va pune pe Bolojan sau nu îl va pune pe Bolojan Nicușor Dan. Rămâne de văzut. Bun. Cine dă pizza? Păi cine poate să dea pizza? Cine poate să dea pizza? Da, la București vine Piedone cel mai probabil, dar vedem dacă. Dar Piedone ar putea concura acum deja a început să-și facă campanie electorală Piedone și e iubit așa de mase, dar știm foarte bine trecutul lui Piedone, nu? Să nu-l uitați, poate, cine știe, cineva poate uită trecutul. Nu te supăra, dar nu iese extremistul. Din punctul meu de vedere, Simion nu este așa extremist, ci media l-a făcut, cum l-a făcut și pe Corneliu Vadim Tudor, care mai târziu v-ați dat seama că nu este atât de extremist. Ok. Nu există, extremiști atât de mari în România. Nu există, pur și simplu. Extremiștii care sunt tot până... Ok, ca să nu zicem mai multe aici. Deci nu prea sunt extremiști în România, dacă e să o luăm așa. Bun. Sunt de extremă dreapta, adică că au o altă viziune în sfera, că au o altă viziune asupra României. Da, dar extremiști la nivelul să ne ducă în Rusia. Bun, mai departe. Pare că cei care au vrut să întoarcă România să-și ia țara înapoi, nu. Vedem ce discurs o să aibă Nicușor Dan. Sperăm un discurs de pace. Discurs de pace, să împace și pe cei din diaspora, că nu putem să ardem țara. Asta zic. Mai verifica și butonul de like. Da, bun. Asta a fost una dintre glume. Care glume noi aici? De cât glume facem? Bun. Nicu președinte la primărie. Nicu devine președinte. Pleacă de la primăria Bucureștiului. Bun. Primăria Bucureștiului pe care a salvat-o de la firea de la NEC. Dacă știm foarte bine. Bun. Hai să vedem ce s-a votat aici ca să trecem și la analize. Doamne ajută. Doamne ajută. 65% nu, deci n-ați avut încredere. N-ați avut încredere. Că am costum complet aici, nu ați avut încredere deloc. Absolut deloc. Bun. Uite, a fan decided to join to see your members only videos. Perfect. Apreciez acel fan care a dat join la acest canal de YouTube. Puteți face și voi. Puteți intra și în zona de Patreon, unde am făcut o analiză ieri și mai facem și una astăzi imediat. Acolo găsiți și, desigur, portofoliile mele în timp anunțate, să zicem, updatate și toate intrările mele în timp real. Bun. Hai să ne ridicăm. Și ce credeți? Ce credeți? Ce nu credeți? Credeți sau nu credeți? Hai să vedem. Ia să vedem. Mamă, m-am ridicat aici. Ce e? E sau nu e costum complet? Ia ziceți. Are Danieliță pătrățele sau n-are? Asta zic. E o întrebare. E o întrebare reală. Dacă am pătrățele sau nu, cine știe. Facem cum făceam Mircea Baia pe vremuri. Facem șpagatul aici. Bun. Deci, e sau nu e? Păi asta zic. Ce se vede? Dăm la VAR sau... E costum complet sau nu e costum complet? Ia să vedem. Bun. Deci ce e până la urmă? E sau nu e? Bun.
Rica, să vedem boxerii cu Moș Crăciun. Săptămâna viitoare se uita toți de politică, dar da, se uită toți de politică. Da, asta ziceam, odată la 5 ani se scoală toți de pe unde sunt. Ololololo, ne frică, ne frică. Bun. Și pe urmă, liniște totală 5 ani de zile până când se întâmplă din nou. E ca un fel de Alcoin season. Asta am și zis. E Alcoin season pe zona de politică. Exact așa e. Odată la 5 ani să trezesc toți pe val. Surf. Bun. Bun. Deci ce e? E sau nu e? E cu AI sau? Ce este? Este sau nu este? Asta zic. Păi, ce facem? E magie? E vrăjitorie? Ce este? Ce puțin suntem pe live. Am fost 1400 mai devreme, acum suntem 1100. Eu zic că suntem bine. Ai spus cu cine ai votat? Nu. Votul este privat. Ok? Bun. Dar am zis că las poporul român să-și decidă soarta. Asta ar trebui în mare parte să vă dea un răspuns. Și poporul român și-a decis soarta. Adică n-a vrut să influențeze într-o parte sau alta. Pentru că, nu știu eu ce vor 18 milioane de români. Știu eu ce face Nicu Jordan când vine acum și știu eu ce o să facă Simion când vine. Nu știu. Asta am zis. Singura dată când o să vă spun cu cine să votați, o să fie când candidez eu. Atât. Ok? Eu. Atât. Bun. Deci ce e? Ce este? Este sau nu? Ai pătrățele în caietul cu matematică. Bună, asta mi-a plăcut. Bun. Nu ai vibe în seara asta. Păi asta ce este dacă nu este vibe? Dacă nu e vibe, ce e? Chat. Am vibe sau nu am vibe în seara asta? Lăsați voi în comentarii, poate n-am vibe. Bun. Ai votat Daniel Niță. Bun. Mai departe. Vor banane și blugi. Nu e rău să veri nici banane, nici blugi. Dar cred că în 2025 putem avea banane și blugi. Zic în afară de aia la subzistență, care în România sunt mulți. Nu prea pot avea banane și blugi câteodată. Alegerilor live aici le vezi aici. Intri pe prezență.roaep.ro în care Nicu Jordan se detașează 75%. Aici se detașează 3,4 milioane de votanți aici. Putem să vedem 17.000 din străinătate, 12.000. Pare că pierde în străinătate în momentul de față sau așa mi se pare. Pare că Simion pierde sau măcar nu s-au numărat toate momentan. Da, nu s-au numărat încă din străinătate. Dar diferența crește. Diferența crește în momentul de față. 52-2. Dacă face 53-54, destul de clar pe România aici. Chiar și cu voturile din diaspora de peste noapte. Este vibe asta zic. Ai vibe asta zic. Bun, deci da, nu am avut costum complet. Ați avut dreptate. Nu am avut costum complet. Dar am pantalonii pe aici pe undeva. Deci aș fi putut. Dar nu era costum complet. Bun. Ați avut dreptate, deci, inteligenți, această comunitate inteligentă. Se pare că 10% din voturile din diaspora au fost anulate. Dacă e așa, e un pic ciudat. Nu, zic că ar fi un pic ciudat, dar nu știu unde ai văzut știrea asta, că nu știu. Ia să ne uităm, să vedem, să analizăm analizăm situația, un live istoric, dați pe like-uri, apăsați pe like, dacă vă place 850, aveți aici butonul de like, îl aveți aici, bun. Încercăm aici să vedem, realitatea nu mai merge, a murit realitatea, de peste tot, nu mai e realitatea nicăieri, realitatea, se destreamă până și realitatea. Antena 3 nu știu dacă ar da subiecte de genul ăsta, pentru că știm de ce. Bun, 54. Ar putea fi mai mult decât am preconizat eu, 50,5%. Ăștia dau 54 deja. Bun. Rezultatele alegerilor, Nicu Jordan după rezultatele export, trăim într-un moment de speranță. Rezultate din Polonia, ok. Candidatul pro-european a câștigat primul tur, deci s-a dus Simion să-l susțină pe unul care pierde și el tot pierde. Deci da. Bun. Mai el acuză din nou pe Simion că manipulează alegerile, o campanie agresivă de răspândire de știri false, nici Antena 3.
aici. Eu zic că știrile au fost din ambele părți, dar mai agresivi partea de extremă dreapta. Bun. Bun. Hai să vedem ce s-a întâmplat aici. Ce s-a întâmplat aici cu Telegram. Bun. Uite, vezi? Deci pro-european îmi dă comentariu. Fii atent aici, pro-european îmi dă comentariu. Ia uzi. Bă, Niță, lasă-ne. Ești băiat ok pe cripto, dar am senzația că îți dorești să ne dea o... Înțelegi? Deci da, vocabular de pro-europeni. Vai mama mea. Nu vai mama mea, vai mama noastră. Vai mama noastră a tuturor. Doamne ajută. Asta pot să zic la nivel de România. Bun. La nivel de România. Bun. Deci, asta e vocabular. Am primit și din partea opusă. Stați fără grijă. Am primit și din partea opusă. Deoarece dacă li se pare lor că poate am o atitudine cu pro-românească, sunt cu Simion. Dacă le pare rău, zic ceilalți că domnule, ai o atitudine pro, că zici de bine de Uniunea Europeană. Mamă, ești cu ceilalți. Bă, nu mai poate omul să aibă și el o opinie în țara asta, bă. Fără să fie interpretată. Bun. Migrația în masă ajută doar multinaționale. Uite la Londra, Paris, nu poți să ieși seara din casă sau putem pune tem cultură. Da, păi asta e un rezultat al faptului că ăia trăiesc mai bine de acolo. Ăla e un rezultat. Cumva dai un antidot și pe urmă mai ai și reacție adversă. Ăla este o reacție adversă a faptului că ăia trăiesc bine. Că asta au făcut de totdeauna. Colonialismul nu e de acum, de azi de mâine. Acum cumva colonialismul nu mai e forțat. Cumva se întâmplă natural, adică ăia vin natural să lucreze acolo pe nimic. Înțelegi ce vreau să zic? Deci cumva e invers în zonele alea. Dar e normal. Nu se va putea, ok? Nu se va putea opri asta. Nu se va putea opri. Vom continua asta deoarece ca să poți să trăiești bine și tu în România, să fie oameni ca să lucreze pe slujbele alea pe care tu nu vrei să le faci. Până vine AI-ul și atunci lucrează ăla. Pune-l în raft, AI-ul, șterge ăla pe jos, AI-ul, îți ia gunoiul AI-ul și atunci, nu mai e așa. Atunci nu o să mai pese nouă că domne vine nu știu cine să ne ia jobul, că nu o să mai fie de unde să mai ia jobul și asta zic. Bun. Bun. Mai departe, cât ai pus pe Nicușor Dan pe Polymarket? Nu am pus pe Polymarket. Nu am pus. Simeon cred că nu am pus deloc. Bun, Simeon cred că zice că și Roap de știri false. Bun. Bun, mai departe. Așa, unde este băiatul ăla de la Telegram, Durov? Vedem dacă e ceva real. Nu înseamnă că omul a mințit, nu? Asta zic. Ia. Pavel Durov, îl vedem aici. Ia să vedem. Uite aici. Asta zic. A Western European government, guess which, approached Telegram asking us to silence conservative voices in Romania ahead of today's presidential elections. I flatly refused. Deci a refuzat omul să închidă niște conturi al unor oameni care sunt conservativi. Telegram will not restrict the freedoms of Romanian users or block their political channels. Ceea ce e normal. Ceea ce este normal să se întâmple. Acum trebuie să dovedească domnul Durov că s-a întâmplat asta. Dacă s-a întâmplat asta, duce din nou la interferențe străine al unui actor statal care, după cum vedem aici, este o baghetă, ar putea fi le baghe și atunci intrăm într-o altă zonă în care iarăși se anulează treaba. Și a zis, și aici sunt de acord, da. Și am mai zis-o pe asta. You can defeat democracy by destroying democracy. Nu poți să înfrângi democrația prin a distruge democrația. You can fight elections interference by interfering with elections. You either have freedom of speech on and fair elections or you don't. Știm foarte bine că nu există freedom of speech. Să fim destul de clari. Am vorbit de sistem, își face treaba. Se poate întâmpla ce a zis domnul Durov aici? S-a mai întâmplat în trecut. Au dispărut niște conturi de TikTok, au dispărut niște conturi de Twitter. Dacă vrei, te dispare, adică te dispare. Acum, că au făcut ăștia ceva greșit,
Nu știm. Adică nu știm care a fost situația. Să ne zică domnul Durov. De ce? Să ne dea aia, să ne dea aia, să ne dea ce s-a scris, ce s-a făcut și apoi putem interpreta și noi cu mai multe date. Așa să o dai în neant, nu prea dă bine, știi? Adică trebuie să o dai cu ceva. Trebuie să o dai cu ceva fapte, ca lumea, nu doar așa ieși din context, nu? Să vedem. Să vedem. Știm foarte bine că Franța a încercat să-l aresteze pe ăsta, pe Durov. Nu știm atunci, eu de la Telegram. Da? Bun. Deci da, acum, pot să înțeleg că ar putea fi. Nu? Din SUA și din Franța, de asta și probabil Simion s-a zbătut. Bă, să le arată la ăștia, la american, că domne, el poate să facă, să dreagă, să nu știu ce. Dar aia nu l-au băgat în seamă. Bun. Se știa că dacă iese Nicușor nu mai avem Alcoin Season. Degeaba vă plângeți pe aici. Se știa că... Ok. Bun, eu aș zice că și cei care au votat, astăzi, cei care au votat cu Simion să-l accepte pe Nicușor, ca ei, n-ai ce să faci mai departe. Ok? Și cei care au votat cu Nicușor să nu le arate, bă, tu ai votat, ți-am dat. Dar așa suntem noi ca nație, ca români. Aia e. Bun. Hai să ne uităm din nou aici, că e cam jucată treaba pe alegeri. Hai să ne uităm un pic la piețe. Hai să vedem ce se întâmplă. Virtuals undeva la 18% stă bine, deci începem pe piață. Momentan, o oră și 53 de minute. Virtuals 18,9 aici, momentan, stă binișor dacă ne uităm undeva la 1,96. 1,96 pentru Virtual, aproape $2. Q&A-ul 7,91. Pengu, ne uităm aici la Pengu, îl vedem urcare de 5,81. Cred că Pengu va merge mai sus, am mai zis de Pengu. Pepe undeva la 9,4 pe urcare, Pi undeva la 9,93, Bret undeva la 11. Aici Farcoin undeva în zona de 5,75. Jasmine, ne uităm aici la Jasmine undeva la 4,7. Jupiterul ne uităm la 6,24. Piu, am zis că și el urcă azi un pic. La nivel de corecție OKB-ul corectează și Maker corectează un pic. La 24 de ore bine. La 1 hour și la 1 hour pare că își revine un pic treaba. Hai pe verde, Bitcoin Cash pe verde aici. Bretul corectează un pic. Ave un pic pe roșu aici. Flocking un pic pe roșu. Dar pare că își revine un pic. Pare că își revine un pic din șoc. Bun. Dacă mergem în top 200, să ne uităm un pic aici pe 24 de ore, ne putem uita la Neiro undeva la 29%. Memecoinurile pompează în continuare, nu știu câte bine e. Modem undeva la 32, Peanut undeva la 12 aici, Kaito pompează și undeva la 10-29, Frax pompează, Giga pompează, Agent pompează un pic aici undeva la 14%. Deci am terminat cu politica, vă puteți întoarce dacă nu mai suportați. Oricum am zis că le delimităm, a fost live-ul ăsta pentru că era un live de interes național, să zicem, dar le vom delimita. Asta nu înseamnă că se vor termina aceste videouri pe partea politică, deoarece e nevoie de educație din ce în ce mai mult în zona asta politică. Bun. Bun. Mergem mai departe. Putem să ne uităm aici. Total market cap 1,4, 24 de ore volume 7,10, altcoin market cap 1,79, dominanța BTC 0,09 aici pe urcare. Ce am vrut să văd și ziceam ieri pe Patreon era fix asta. Vreau să văd volumele astăzi. Analizam ieri și ziceam în Patreon pe live. Am făcut live ieri după amiază. Ziceam astăzi nu pun prea mult și era sâmbătă, nu pun prea mult preț pe acțiunea de sâmbătă. Vreau să văd totuși la închidere duminică volumele în urcare, deoarece aici au fost în scădere plus urcări, ceea ce e bine, asta am vrut să văd. Dominanța BTC un pic corectiv aici, 62,7 față de ieri, care urcase aproape spre 63, iar 0,09 aici pe urcare astăzi nu e prea mult. Dominanța ETH pare că nu se ține bine, 1,85, ok? Bun. Dacă ne referim aici la acțiuni, cum a închis partea de acțiuni vineri, un pic împărțită, dar bine. Putem să vedem S&P 500 0,7, Dow Jones 0,78, Nasdaq undeva la 0,52, volatilitatea, putem să vedem aici la 3,31 pe volatilitate pe zona de scădere. Bine, iar Treasury Bond TLT 0,26. Bine din punctul ăsta de vedere. Ok? Ce am mai văzut aici la calendar? Cum am văzut? Inflația sub control, toate astea sub control. Am văzut și PPI-ul care a venit foarte bine, inflația pe prețul producătorilor foarte, foarte bună. Nu mai zăbovim, vedem ce se întâmplă nu săptămâna viitoare, ci probabil luna viitoare la nivel de
inflație, șomaj și FOMC. Mai avem până acolo și vedem ce se întâmplă în zona respectivă. Da? Bun. Deci aveți aici danielnință.ro. O să vă pun și pe chat secțiunea de dashboard. Faceți cont, intrați acolo pentru a avea un overview clar. Vor fi adăugate și mai multe lucruri în perioada viitoare. Nu uitați să loviți butonul de like aici dacă vă place acest live, să-l ducem în algoritm. Bun. Ionica, tu mi-ai dat un big like. Mersi, Ionica, apreciez. Vezi? Deci a mers. Yes! Bun, apreciez. Deci am terminat cu politica acum, o să mai vedem la final, dar e cam decisă. Este cam decisă. Nu mai am apă. E decisă, dar apa nu e. Ce facem? Asta zic. Butonul de like aici, danielnință.ro, aici aveți toate linkurile în descriere, aveți XFI, sponsorul acestui canal, puteți să-l găsiți aici, Exchange de Crypto românesc, aveți aici în zona de jos, aveți 25% reducere în Patreon cu Daniel Niță, cu codul Daniel Niță, ok? Aveți linkul aici, aveți desigur XFI-ul, am zis, mega discount 70% NordVPN, acțiuni, ETF-uri, eToro, găsiți aici Ledger, Trezor, toate cele, aveți și Discord-ul, intrați, aveți secțiunea de politică în Discord separat, desigur, dar încercați să fiți civilizați, ok? Simeon a pierdut pe mâna lui până nu s-a dus, păi, fix ce ziceam. Bun, deci dacă ne uităm aici la BTC, 104.000, închiderea asta nu putea să fie și ea una istorică, poate să fie în continuare una istorică aici dacă închide peste 104.375, momentan cu vreo 4 ore 41 rămase, închiderea asta ar putea fi una istorică aici pentru Bitcoin. N-am mai văzut închidere în săptămână și ne referim la săptămână peste regiunea asta. Bine, în continuare, analiza mea este aceeași în ceea ce privește Bitcoin și e destul de simplă, e plecată de aici, de când am fost bullish, dacă mai țineți minte, de când am spart 84.000, nivelul 183, inclusiv de aici vă ziceam că cel mai probabil vom vedea bottom undeva în 10-13 aprilie în regiunea asta de aici, ceea ce pare că s-a concretizat, se poate observa. S-a concretizat. Acum, ce am văzut? De când am spart linia asta de trend, se poate observa aici, am avut prima reacție din zona asta, deci am reacumulat aici, bam, am avut reacția, am reacumulat din nou în lateral, am avut reacția și acum nu facem nimic altceva decât să reacumulăm din nou. Atâta timp cât trendul rezistă și 98-97 de mii, nivelul ăsta de aici reliefat nu pică, trendul este în favoarea taurilor. Ulterior e probabil să vedem all-time high, să vedem zonele astea superioare, despre care vom vorbi imediat aici. Imediat. Nici nu poți să te ridici după apă, da, astăzi. Bun. Deci, da, acum, la nivel de all-time high și sper să-l vedem săptămâna viitoare sau măcar o încercare aici, la nivel de all-time high ar fi 107.000 regiunea asta din trecut de aici spre all-time high, ar fi 108.000 din nou regiunea asta, dar peste all-time high ai avea undeva 114.000 până în 120.000 ca target. Dar e foarte probabil că această mutare măcar se ducă spre zonele superioare de all-time high din trecut de aici, ok? Pe care le 107 până în 109. Bine, în continuare. Știm foarte bine că luna de obicei este o zi destul de bună, chiar dacă am avut aici niște corecții momentan, ok? Și pare că situația arată un pic bearish, ai avut 103.000 aici și acum pare că stă un pic în lateral pe termen scurt, ok? Bun. Deci asta la Bitcoin nimic nu s-a schimbat neapărat pentru Bitcoin aici. Dacă te uiți la EMA-uri, ne uităm la nivelul 921 EMA, stau destul de bine în continuare nivelurile astea, o închidere peste 104.000 bună, 104.005 și mai bună aici din punctul ăsta de vedere. RSI nu ți-a atins zona superioară, pare că ar mai avea un pic. Stocasticul aici ne uităm în zona superioară, avem 97-le. Ăsta poți să zici că ar mai putea fluctua în zona asta. Între 79 și 95. Dacă ne uităm la zona de MACD, ne putem uita aici la MACD. Bine în continuare MACD-ul. Bine în continuare. Să dăm un refresh că pare că s-au șters niște indicatori de aici. Imediat. BTC USD. 2 secunde. Bun. Ne întoarcem, da? Deci bine în continuare. Bine în continuare aici zona de indicator. Dacă ne uităm la MACD, bine, ai avut cross-ul aici, vrei să menții săptămâna viitoare. După cross-ul ăsta, ca să-l duci într-o zonă bună, vrei să ți-l confirme în zona superioară, ceea ce este
Grozav dacă ar face asta săptămâna viitoare cu un all-time high, ți-ar confirma. Și spre asta înclin spre a merge spre un all-time high în săptămâna viitoare, dacă nu crapă ceva. Bun, dacă ne uităm la Ethereum care un pic mai slab aici, te poți uita, 2580, bam, un pic mai slab aici, vreodată un pic mai mare pe ETH. Hai să mergem la analiza de pe Coinbase. Asta mă așteptam de pe live la nivel de ETH. 4 ore arată execrabil aici, ceva market maker care se joacă aici în seara asta în ceea ce privește ETH de la zona 2580. Din nou, pare că cineva nu lasă zona asta de aici și ar vrea în primă fază, ar vrea să vină aici. Hai să ștergem această zonă pentru ETH, ar vrea zona asta de aici, ok? Înainte să-ți facă asta. Adică ar vrea cumva o sperietură, dar să nu pice sub 2250. De ce? Păi, dacă ne uităm aici la ETH, n-ar face sens. Nu ar avea sens. Dacă ne uităm, bam, breakout. Bam din nou, breakout. Acum îți menține zona asta. Nu ar face sens să le dai șansa să cumpere sub 2000 încă o dată, acum. Ai vrea să entuziasmezi în regiunea asta 2800, 2900, 3000 înainte, da? Înainte poate de o corecție înapoi, poate sub 2000 la un moment dat pentru ETH. Dacă e să fie. Dar din nou, nu are sens din punctul meu de vedere sau din punctul market maker. Eu nu cred că au entuziasmat suficient piața aici ca să-i dea lui ăsta drumul înapoi în regiunea asta, să lase din nou oamenii care n-au acumulat aici să cumpere din nou. Adică nu are sens din perspectiva asta, ok? N-are sens. Bun, dacă ne uităm pe daily, în continuare slabă această candelă pe daily aici. Asta vezi, în contrast un pic ETH cu BTC, pare că ETH-ul ar vrea să-ți corecteze până aici. 21 EMA ca target, vedem 2258, e un pic în contrast, dar ar putea fi un target aici pentru ETH. Mai ales dacă daily-ul ăsta îți închide sub 2476. Weekly-ul la nivel de ETH, dacă ne uităm aici, la nivel de ETH avem regiunea superioară 2728, n-a putut să urce și închide pe roșu, spre deosebire de Bitcoin care închide în verde aici. Ai avea o închidere 2500, măcar ar fi una bună. Pentru Ethereum pare un pic invers aici. Cine conduce? ETH sau Bitcoin? Asta e o întrebare momentan aici. Deoarece pare că dacă te uiți la ETH, corecția ar mai putea continua aici pentru Bitcoin un pic, având în vedere că ETH ar mai vrea corecții și ar putea duce Bitcoin poate spre 102.000. Dar cred că va ține nivelul ăsta ulterior și vom merge mai sus, cel puțin per probabilități. Asta e analiza pe care am avut-o și de aici, de aici, de aici, de aici și a fost una destul de corectă. Okay? Deci ETH un pic mai slab. ETH BTC la fel un pic mai slab. Îți dă senzația că Bitcoin se va ține mai bine mâine și ăsta va corecta până în 0021 aici. Până în nivelul ăsta de jos, 0021 și vedem acolo. Normal pentru că ți-ai atins zona de 21 EMA, adică mi se pare normal aici. Bun, da, mi se pare normal faptul că a atins 0026, 21 EMA, corecție. Acum asta n-a schimbat trendul, ceea ce este drept spre deosebire de ETH care a schimbat trendul la nivel intermediar, se poate vedea această zonă, ți l-a schimbat aici, undeva în 1800, 1900, ți-a schimbat trendul, a testat 200 moving average. E normal să ai o rejectare de aici, poate să faci o mutare de genul ăsta înainte să încerci ceva aici pentru ETH, ok? Dar minimele urcare în continuare bine atâta timp cât ăsta ține nivelul ăsta de aici 2200-2100. Sub zona aia se împute zona, dar momentan e ok. Bun, dominanța, hai să ne uităm și la ea aici. Bun, la dominanță ce ne zice? Ce ne zice dominanța? Dacă ne uităm aici la dominanță, avem nivelul de 64% pentru dominanță și ăsta îți confirmă că cel mai probabil va performa mai slab. Va performa mai slab Bitcoin. ETH față de Bitcoin și ăsta va merge spre un 64 aici, de aici se va lovi un pic de o rezistență. Cumva îți confirmă faptul că altcoin ar putea vedea ceva corecție sau măcar ETH ar putea vedea ceva corecție în perioada viitoare față de Bitcoin care stabilizează binișor aici. Okay. Dar de aici ar fi, să zicem, momentul din nou să găsești o corecție pentru BTCD ca să vezi regiunile astea inferioare. Apropo, ți-ai auzit că Michael Burry și-a vândut toate acțiunile din nou? Să vedem ce se întâmplă, dacă are dreptate de data asta sau nu, că am mai zis el în 2023 și piața a explodat după. Analizăm și ce a făcut Burry aici. Bun, ETH BTC-ul, da, bearish am zis. UST.D m-ar mai interesa pentru analiză, e un pic, dacă ne uităm la nivel de analiză, imediat.
Bun. UST.d, vezi, invers un pic aici, toate pe termen scurt parcă din nou la suport. Ar putea ăsta în primă fază să-ți facă ceva de genul ăsta, să-ți vină aici și de-abia apoi să facă asta. Dar din nou, asta ar putea fi din nou o mutare corectivă și apoi ai putea vedea zonele inferioare aici pentru UST.d. Arată bine, înseamnă că Bitcoin se ține bine, iar ETH se ține slab aici. Dar alte altcoin-uri se țin un pic mai bine față de ETH și astăzi. Bun, ce ne mai zici despre alegeri? Uite, cineva care vrea să vorbim despre alegeri. Imediat, păi ce să ne vă mai zic că deja e in the bag, aproape să ne uităm pe Polymarket, dacă se mai schimbă ceva, nu e 98%. În continuare conduce aici, dar eu cred că vor mai fi, nu cred că se va decide neapărat, vor fi contestați, adică nu cred că va, până când Biroul Electoral Central va veni și va zice da, am confirmat, o să dureze doar ce vor fi contestați. Asta mi se pare destul de clar în momentul de față. Bun, putem să vedem aici 53% Nicușor, 46,3%, dar asta e pe România. Momentan nu s-a decis pe 89% aici. Nu s-a decis din diaspora încă. Probabil procentul ăsta va mai scădea, nu știu, va face un top la 54 și pe urmă va lua un pic în jos la un moment dat. Bun, dar Nicușor a luat voturi. Ne întoarcem la piață într-o secundă. A luat voturi aici Nicușor. Multe. A luat 4,6, iar Simion nu prea a mai pus față data trecută, nu știu, să vedem câte a pus. 4 milioane, iar Nicușor a 4,6 aici, a scos bine. Bun, ne întoarcem la piețe. Cine este Mihailă? Este un jucător al echipei naționale de fotbal a României. Dacă sunt fan echipa națională de fotbal a României, înseamnă că sunt suveranist. Bun. Eu sunt suveranist pentru că, suveranist spun Constituție, asta zic. Sunt și pro-european, tot în Constituție. Mi se par niște aberații, dacă mă întreb pe mine cele două. Bun. Mai e posibil să vină o corecție destul de mare înainte de creștere. Da, destul de mare, nu știu, nu cred că îl văd sub minime, dar am zis că da, fie spre final de lună, fie în iunie. Mai repede o văd în iunie momentan. O văd mai repede cu o continuare aici a trendului nivelul superior pentru ETH, chiar dacă poate corectează termen scurt, înainte. Adică văd ceva de genul ăsta, ok? Înainte de o corecție un pic mai largă în ceea ce privesc piețele. Bun, hai să vedem total 3, ce ne zice aici și analizăm și alte piețe. Bun. Nicușor o să ia 100%, dar ce părere avem despre el? Avem încredere? Oricât ar vrea, nu știu cât o să poată Nicușor Dan. Am mai zis-o și înainte. Oricine ar fi câștigat. E România într-o situație critică, adică trebuie să o iei de jos, de tot, adică de tot, rău de tot. Dar sistemul trăiește. Sistemul ăla trăiește în continuare. Vedem acum cât mai poate căpușa. 885 aici, măcar știi, în Olanda, în Franța, ăștia tot căpușează. Dacă căpușează mai puțin și dau și cetățenilor o gură de aer. Ia să căpușeze și ăștia mai puțin. Poate cine știe. Le vine mintea la cap, eram să o mierlim. Adică, înțelegi ce vreau să zic? Măcar acum, la 11 la ceas să trezească. Dacă nu, o să o mierlească în 5 ani. Adică, nu e mare diferență. Doar în 5 ani eu o să am 38 de ani. Deci o să am vârsta de candidatură. Bun. Cred că se vor schimba, sper să se schimbe multe lucruri la nivel de vot, deoarece nu poți să ai un vot real cu candidați reali când îți pun piedică peste tot. E ca și în zonele de business câteodată, în unele zone îți pun piedică, vin controale, spun piedică ca să te forțeze să nu faci, să nu ajungi. Așa e și în politică, te forțează prin a strânge 200.000 de semnături. Sima n-a strâns. Cristian n-a strâns 200.000 de semnături. Păi de ce n-a strâns? Cum a strâns ceilalți 200? Cum au strâns 200.000 de semnături? De unde le-au strâns? Deci asta trebuie să schimbe. Vreau să văd schimbare de la Nicușor. Vreau să taie ca lumea în carne vie. Vreau să rupă pe ăștia. Dar trebuie să aibă și cu cine și multe chestii, asta zic. Deci vreau să schimbe sistemul de vot, vreau să schimbe multe ca să putem avea în 5 ani alte lucruri. Să ne mândrim, să zicem, cu ce a făcut Nicușor. Bun, dar vom vedea, vom analiza, vom mai face analize politice în continuare. Vedem când se pune guvernul, vom face separate. Bun.
Bun, when altcoin season? Păi odată la 5 ani. Am avut 2021. Deci ar fi cazul. Dacă e odată ca alegerile prezidențiale, ar trebui să fie pe vine. Dacă tai și tata Jerome, borfașul de Jerome între ghilimele, cum mai e pe aici în România, știi? Pe la noi, că ne plac apelativele astea, dar suntem intelectuali. La urma urmei suntem toți niște intelectuali, dar ne place să ne uităm la doctorul pe Escobar, cum dă din burtă. Bun, da, deci da, altcoin dată la 5 ani, pare că e acolo. În trecut a fost mai rapid, a fost pe la 4 ani, da, se strânge și acolo emoția. Emoția se strânge și acolo, parcă o văd. Bun. Dacă are 54, crezi că are 80% să câștige Nicu fără diaspora? Dacă are 54, eu îl văd 90% să câștige dacă are 54% în România. Bun, deoarece nu cred că poate să schimbe diaspora. Bun, 881 de miliarde pentru Total 3. Deci Total 3, dacă ne uităm aici, 880, pic corectiv în continuare. Asta și ziceam aici, că poate corecția nu s-a terminat încă și ai mai putea vedea încă o zonă aici, zona asta de jos. Și apoi să vezi zona asta din nou superioară. Asta e momentan în ce înclin aici, similar cu ce am văzut în zona asta. Se poate observa cu această reacție ce am văzut aici, cu această reacție ce am văzut aici. Cumva acumulări mai rapide acum. Aici ai avut un an și ceva, aici ai avut un an și acum ar trebui să fie un pic mai rapid de la nivel de acumulare. Măcar trendul l-ai spart, ceea ce e destul de bine. L-ai spart undeva aici, nivelul ăsta de 840. Deci atât din cât ține 840 la Total 3, ești bine. Unii au adunat 200.000 de semnături și au 30.000 de voturi. Da, păi până nu se schimbă asta, sistemul o să facă ce vrea el în continuare. Asta vreau să văd. Dacă Nicușor chiar vrea să pună cu sistemul ăsta, care s-a pus în spatele lui, să arate, oamenilor, că să pune pe spate cu sistemul. Și atunci vom vedea ce va face. Bun. Și atunci îl vom susține cu toții, îți dai seama. Până și ăia suveraniști vor veni cu Nicușor în spate. Că asta vrem cu toții. Bun. Mai departe. ETHD, un pic corectiv aici după ce a avut oricare mare. Normal, ăsta de obicei face dublu subsol înainte să continue. La fel ca aici, dacă observi. Bam. Probabil la fel și aici. Probabil corectiv pe termen scurt median. Bun, mergem mai departe. Hai să ne uităm la pompări. Astăzi a încercat din nou aici, dar ăsta e zidul. Ăsta e zidul lui Nicușor. Așa putem să-l numim acum. 0,46. E zid mare. A încercat aici, a mai încercat un pump în Etena undeva în 0,4, n-ai reușit. Dacă ne uităm pe 4 ore, putem să vedem nivelul 0,34, 0,33, un pic bearish în continuare, probabil va veni în zonele astea de jos. Dar lucrurile pare că au luat-o invers. De când s-au terminat alegerile prezidențiale din România, să mai facem un tur, că atât de bine a mers când au fost alegeri în România, nu știu de ce, dar a mers foarte, foarte bine. Pepe, aici din nou, arată bine, majoritatea arată așa, ca să vă dau un preview, arată cu minim în urcare, majoritatea arată așa, ok? Și după cum vedem, ți-a testat regiunea de 0,00149 și acum ar putea veni până aici și tot ar fi ok pentru o mutare de genul ăsta. Majoritatea arată așa, uite la ZK, de exemplu, același lucru. Făceam analiza pe live-ul de pe Patreon ieri. Făceam același lucru. Posibil asta aici. A mai venit cu o ultimă încercare în 0,007, pare că va veni și va încerca ceva de genul ăsta. Dar teoria e acolo. Majoritatea ți-au spart zonele de trend descendente. Unele dintre ele trend descendent undeva din 2024 au avut. Asta uite, din decembrie 2024 au avut descendent aici. Okay? Ți l-a spart aici, dar e o posibilitate cumva să se retesteze nivelul ăsta înainte de continuare. Și ar fi normal. Bun, mai departe. Ce mai vedem aici? ULD un pic pe urcare, Teta un pic pe urcare, dar același lucru, minim urcare, probabil va mai încerca unul mai jos să dea senzația că pică și de-abia apoi va face mutarea. Pare că lunea de obicei este o zi bună, dar pare că momentan nu va fi, după cum arată momentan. Pare că momentan conduce un pic zona de altcoinuri, care e un pic în jos, cu toate că Bitcoin arată bine și probabil va ține nivelul ăsta, altcoinuri vor corecta mai mult la început de săptămână. Cel puțin asta e analiza după ce m-am uitat și la zona de altcoinuri. ETH arată bearish, ok?
Deci arată bearish, probabil va veni înapoi aici, va veni măcar în 2405, dar probabil și în 2374. La nivel de eu de a cumpăra ETH, nu mă ating până nu se întoarce aici, nivelurile astea, nu mai am ce căuta la cumpărare. Ok, la vânzare, da, v-am zis, dacă 2800-3000 atinge, voi face un deleveraging, adică voi vinde ceva acolo, o parte din ETH. Dar fiecare trebuie să-și facă analiza proprie. Bun. Exact așa am simțit și eu, manipulare screboasă de 35 de ani fără niciun plan real. Da, dacă le zici lui oamenilor asta, te înjură. Pentru că oamenii nu pot ieși din această mentalitate. Fie sunt cu unul, fie sunt cu altul, crezând că ăla îi va ajuta și ăla îi va face, ăla îi va drege. Pe unii n-ai cum să-i scoți. Nici dacă le arăți realitatea și adevărul din spate, n-ai cum. Adică n-ai cum, pur și simplu, n-ai cum. Bun. Tot timpul au fost să alegi răul cel mai mic. Corect, așa este. Așa este. De-aia când m-am dus la vot cu vomitătură. Bun, Daniel, din experiența ta de atâția ani, cam care este un top pe monedă? Pe o monedă, 618 FIB sau după ce depășești toate liniile de FIB? Un top. Din experiența mea din piețe, la Bitcoin și ETH are sens extensia de 61618, 2618, 3618. Adică ai putea găsi niște zone relevante pentru take profit acolo reale. După cum ai văzut, Bitcoin a testat 1618, am și vândut acolo pentru că era un nivel de rezistență la 102.000, am vândut regiunea respectivă și a corectat. A corectat spre zona de 74.000 de dolari din zona respectivă, ceea ce era un nivel normal de vânzare. Asta se respectă și la ETH se respectă, la altcoinurile cu capitalizări mai mici nu se respectă. De obicei în zona de retracement, pe zona de Fibonacci, ai vrea să te gândești măcar la un DCA să-l vezi în 88.6 Fibonacci la retracement și ai vrea să începi DCA de acolo. La nivel de take profit, când urcă, nu ți respectă nici 1618, nici 2618, multe dintre ele, nici 3618, de obicei ți le sparge, adică urcă mult mai sus de zonele respective. Asta zic din experiență. Bun. Bun, să vedem cum o să fie euro acum 4,9 lei, că din cauza lui Simion s-a dus la 6. Nu s-a dus Alaska din cauza lui Simion, asta e un mit, asta ziceam. Se duce la 6, vrei să zici că era o manipulare. Probabil se va duce dacă îl va ține BNR-ul. Depinde de BNR, în final, dacă va ține sau nu cursul acelui euro versus RON sau îl va lăsa liber. Dacă îl lasă liber, se duce naiba. Bun. Deficitul bugetar și toate cele vedem ce se întâmplă. La creștere economică nu stăm prost în România, dar la deficit bugetar cred că mergem record anul ăsta. Cred că mergem spre 9% după cum a început anul. Bun. Bun. Mai departe. Bun, mă uit pe aici să văd dacă s-a mai întâmplat ceva, dacă mai e ceva, dacă nu mai e ceva. Cam se mărește diferența dintre Nicușor Dan și da, păi e cam decisă, asta ziceam, e cam decisă. Este cam decisă. Dar Simion a pierdut pe mâna lui, e destul de clar. Este destul de clar în momentul de față că a pierdut pe mâna lui și a deranjat o mare parte din populație. Nicușor are 5 milioane de voturi. Nicușor are 5 milioane de voturi aici. Pare că se sparge mitul, nu știu dacă câștigă și în diaspora, dar pare că se sparge mitul că diaspora dă președintele și rămâne mitul că un partid de extremă dreapta nu va câștiga în România. Asta încă rămâne. Adică un candidat al partidului de extremă dreapta sau privit ca o extremă dreapta nu ia în România. Bun. Bun, cam se mărește diferența, da. Mai e target de 10k pentru ETH? Da, altfel n-aș mai acumula dacă n-aș mai avea 10k target pe ETH. Dar poate să dureze. Măcar dacă face all-time high anul ăsta, e ok. E ok, măcar dacă face all-time high anul ăsta. Văd că încep algoritmele să pice. Bun. Bun. Ce mai vedem aici? Etena, bun. ZK aici ne interesează. Ce mai vreți să mai analizăm? 2 ore și 20. Vă reamintesc, butonul de like îl găsiți aici, 938. Cred că o ducem în 1000 cel mai probabil. Bun.
Bun. Tia îl așteptăm mai jos. Hai să ne uităm la Tia. Nu știu dacă au fost super chat-uri, lăsați-le acum. O să-mi și încomand ceva de mâncare după live-ul ăsta. Imediat. Bun, vreau să mă uit să văd dacă am ratat ceva, dar momentan pare că nu. Pare că nu. Bun, Tia, hai facem Tia aici. Tia în continuare arată bearish. În continuare 2.6 arată bearish. Încearcă aici, desigur, același lucru. Încearcă un minim în urcare, dar până când nu sparge măcar 3-3, nu putem vedea mutarea asta. 4-4-5-5. Continuare bearish, iar dacă ne uităm pe weekly, în continuare nu arată excelent, iar în continuare ai selling pressure. De unde? Nu știm, dar are în continuare. E posibil dacă ăsta vine sub nivelul ăsta, unde o să mai cumpăr spre 1. 1, 2, 1, 3, 1, nivelurile astea de aici. Hai să vedem cât a picat din top în ceea ce privește Tia. Dacă ne uităm din top, a picat 89%, aici ai avea 98%, ai avea un 40 de cenți. Dar nu putem fi atât de drastici. Momentan a picat 89%, poate ai avea un 95% care ar fi spre $1. Adică aia putea să zicem, ar putea fi, dar nu știm nici aia dacă se va întâmpla. Rămâne de văzut cum va reacționa nivelul ăsta din nou dacă e testat. În ce privește Tia. Da, termen scurt bearish aici, cum ce am share în patron, termen scurt bearish, dar pare că îți formează un potențial bată mai devreme sau mai târziu. Aici Tia. Bun, fetch. Ne uităm la fetch. Fetch din nou s-a lovit de zidul lui Nicușor. Zidul verde. Aici 88 s-a lovit ca lumea de el, a luat rezistență. Avem 0,64. 0,64, 0,63, dacă ne uităm aici avem 0,62, ar fi un target pe termen scurt. Totuși la nivel cât de cât intermediar, ok, atât timp cât ține 0,63, nu e chiar rău, dar asta aș putea vedea aici pentru fetch, încă o tentativă de minime în urcare, triunghi ascendent până când să spargă spre regiunea asta superioară la un moment dat. Apropo de anularea alegerilor, dacă mai țineți minte, vă ziceam că domnul Nicușor Dan va candida dinainte ca el să anunțe să candideze, dacă mai țineți minte, și vă ziceam că cel mai probabil alegerile alea au fost anulate pentru că era nevoie de timp ca sistemul să se regrupeze și să pună pe cineva în față care e calificat, adică față de ce am avut în turul 2 din trecut, ok? E mai calculat, ceea ce s-a întâmplat cu Nicușor Dan. Bun. Bun. Mai departe. Daniel, se poate pengu? Da, facem. Ce cotă are Simion? Enormă, îți dai seama. Enormitate de cotă. Are 1% șanse în momentul de față, deci e clar decisă. Este clar decisă. 98% win aici. Deci dacă pui aici în momentul de față, dacă pui aici $100, iei 10.000. Iei 10.000. Deci da, are cotă 10.000 la 1. 10.000 la 1. E clar. E rip. E rip. Bun. Așa, ce am? Pengu, da. Pengu. Ne uităm la Pengu. Și la Solana, și la Pengu, și la restul. Bun, Pengu, același lucru. Reacție bună din zona asta de aici, după ce a picat regiunea de 91%. Ceva buyer destul de decenți aici pe Pengu, atâta timp cât ține un cent, e ok. Chiar poate retracement până în 0.07 ar fi ok aici pentru Pengu. Hai să facă ceva de genul ăsta. Și ulterior să împingă nivelul măcar de 2,40. Cel mai probabil va împinge nivelul ăsta 2,40 la un moment dat. Acest Pengu. Întrebarea e face de aici corecție posibilă, dar s-a ținut bine pe toate zonele astea, dar tot n-arată, vezi? Arată cu un fel de distribuție pe termen scurt cu o posibilă retestare. Aici poate un fake out să-ți dea senzația că pică și de-abia apoi să-ți facă mutarea în zona superioară. Cam asta aș vedea de la Pengu. Dar termen intermediar am zis cât de decent acest Pengu aici. Danieliță, ne spui și cine câștigă UEFA Champions League? Greu de zis, mă, la UEFA Champions League. A zice, dacă ar fi să pariez, ar fi Inter. Cu toate că
per statistici ar fi PSG. Cu toate că eu cred că Inter. Eu cred că Inter va câștiga anul ăsta UEFA Champions League. Acum nu pariați pe ce zic eu. Vă puteam zice și mai devreme procentajele, dar nu se putea. Trebuia să așteptăm până la 9 ca să vorbim de procentaje. Bun. Bun, mai departe. Bun. Mergem mai departe. Dacă avea 10k la 1, luai 1 milion cu 100. Da, corect, nu are 10k la 1. Aveți perfectă dreptate. N-am făcut matematica cu Nicu Șordan. Aveți perfectă dreptate. Mă gândeam că e $1, nu 100. Ca să înțeleagă. Ok? Bun. Deci nu are 10.000 la 1. Dacă pui $1, nu iei 10.000. Ok? Bun. Dacă pui $1, iei cât? Ia să vedem. Unde s-a blocat? Dacă pui $1, iei 100. Deci 100 la 1. 100 la 1. 100 la 1. Ok? M-am uitat la număr în loc să mă uit la cât am pus. M-am uitat la număr. Bun. Și eu zic tot Inter. Aș vrea să mai iau o poziție long term. Ena, te rog, vreau și o poziție. Ne-am uitat la Ena. Pare în continuare bearish Ena aici. Ne-am uitat mai devreme. La ea ne mai putem uita o dată. Zic să mai uităm și la Solana și la altele între timp. Dacă ne uităm aici, da, în continuare arată bearish. Nu vreau să mai iau Ena până când nu o văd măcar sub nivelul de 26. Poate chiar 20 aici. Atunci aș mai vrea ceva, Ena. Aș mai băga ceva în zona aia. Dimension în continuare, binișor, probabil ulterior mai sus, dar în prima fază probabil va încerca un fel de rounding bottom aici, va veni din nou în zona asta, înainte să-ți încerce poate zonele superioare. Va încerca o mică corecție în regiunea asta de jos. Bun, ce mai vreți să mai analizăm? Vreți să vedem și piețele financiare înainte de deschidere? Sau vreți să vedem ce a făcut Michael Burry? Michael Burry. Ia să vedem. Michael Burry. Unde este? Bun, imediat ne uităm. Uite. Deci Michael Burry și-a vândut aproape toate acțiunile, se poate vedea aici, de la Baba, la Bidu, la Jade. Avea și multe chinezești, știi? Adică avea foarte multe în zona chinezească, ceea ce, având în vedere China, cu SUA în momentul de față, poate pentru ele era un pic greoi. Acum nu știm în ce zonă le-a vândut. Nu știm mai departe ce a făcut. Și când le-a vândut, că pare pe Q1, adică nu știm dacă le-a vândut în ianuarie, în februarie, s-a panicat în martie, nu știm exact când s-a întâmplat, dar putem să vedem că a vândut tot de aici. Și nu știm ce a făcut mai departe, rămâne de văzut, dar pare sell, pare un nou sell aici, poate iese data asta lui Michael Burry, poate iese. Bun, lui Burry. Ce părere aveți de Burry? Credeți că vinde bine data asta? În 2023 a vândut prost. Foarte prost. Piața a mers în sus. Masiv și pe urmă a cumpărat mai sus. Dacă țineți minte, Michael Burry. Deci da, nu vă uitați că vinde Burry, vine nu știu ce tsunami. A vândut bine o dată până acum Michael Burry. În ultimii 10 ani. Bun, ce ZK Sync. Bun, hai să ne uităm dacă ceva super chat, dacă nu, analizăm de pe chat. Imediat. Bun. Hai cu votul, hai cu like-ul, zice Mr. Zeus. Bună seara, Doamne ajută să ne fie bine. Așa sper și eu, Sam. Așa sper și eu. Daniță președinte pe paritatea, pe partea de cripto. Mersi, Costi, mersi. S-a votat masiv sperând cu ND la final la ceva mai bun. Da, mereu noi sperăm la ceva mai bun, dar l-am avut pe Iohannis 10 ani, l-am avut pe Băsescu 10 ani. Acum nu știm dacă ar fi fost mai rău fără. Nu știm asta. Bun, putem să vedem aici altceva. Costum de la brâu în sus, costumul lui Adam în jos. Râș George aici, care este membru de 32 de luni, și Mircea M, care este membru de 35 de luni.
De migrație am zis. Bun, hai să continuăm. Nu, n-a fost ARB-ul. N-a fost. Stai așa să-mi comand ceva de mâncare și continuăm aici. Bun. Hai să-mi comand ceva de mâncare și imediat mergem mai departe. Că pe urmă se face târziu și nu mai pot. Și să gătesc la ora asta nu pot. Mă pricep și la gătit câteodată. Bun, e asta așa. Imediat facem să fie de omenie, facem ceva să nu fie prea, că încă fac sală, apropo. Încă fac sală între ghilimele, că nu mă duc 30-45 de minute și încerc să fac cât pot. Nu să fac pătrățele, că n-am pătrățele. Bun. Am pătrățele în altă parte. Bun, lăsați comentarii pe chat și imediat ajungem și acolo. Imediat. Bun, ARB e de luat. Va performa cel mai bine pe ETH. Așa zic și eu, Jonica. Așa zic și eu. Dacă zice de fiecare dată că scade, la un moment dat o să aibă dreptate. A nimerit bine în 2007, dar a rămas de văzut. Da, ăla a fost singurul lui, dar a dat-o bine odată și a rămas în istorie. Omul. Nu? Asta zic. Că totodată ai nevoie să o dai odată. Cum a dat-o Nicușor azi și va rămâne în istorie. Bravo lui. Bun, mai departe. Bun, imediat că mai am ceva de pus aici la această comandă puternic dezvoltată. Ați văzut că și pe Adelin Petrișor l-au închis, mă. Săracu. Bun, mai departe. Chicken Classic Twister Fries. Nu mai luăm cartofi. Fără cartofi. Mâncăm fără cartofi, că e de bine. Bun, imediat. DXY, imediat ajungem și la DXY. Încerc să comand ceva ne cu prea multe grăsimi. Asta încerc să comand aici. Vedem și dacă mi iese. Că e ora târzie. Apropo, eu și cu CryptoAce o să fim în SUA. O să fim în Statele Unite al lui Donald Trump. Începând, cred că de pe 26, cel mai probabil, o să fim la conferința Bitcoin din Vegas, unde vine și Eric Trump și vin și mai mulți, Michael Saylor. Mișto. O să fie mișto și o să vă dau desigur pe Twitter și pe toate rețelele ce se întâmplă acolo. La acea conferință. Bun. Imediat să dau comanda, vedem dacă mai am bani. Dacă nu mai am bani, facem rost de bani. De unde? Nu știu, dar facem rost. Bun, facem și sui imediat. Comandă niște McPuișor. Nu. Nu, n-am mai mâncat de la McDonald's. Oi, de multă vreme. Și în SUA niciun caz. România, să știi că KFC-ul față de Olanda e mult mai bun. Mult mai multe lucruri la nivel de fast food sunt mai bune, dar la nivel de mâncare Olanda are o calitate. Nu zic că nu are și România, dar are, să zicem, și Olanda o calitate destul de bună dacă nu mănânci fast food. Bun, gata. S-a plasat comanda puternic dezvoltată. Bun. Sau de ce zici de Open Fabric? Ne uităm și la Open Fabric. BIMEX, facem și BIMEX imediat. Deci cu care începem? Asta zic. Eram aici pe Dimension. Dimension probabil corectiv ca restul pieței. Okay? Ca restul pieței corectiv. Da, probabil să mai vină o corecție aici. Îmi pe Bitcoin, pe ETH și pe asta, dar cred că va fi un minim în urcare ulterior. Și mențin asta. Cum am menținut și când a picat piața, că în continuare mențin bottom după ce oricum picase, așa mențin și aici, că nu-mi schimb analiza de la o zi la alta. Okay? Numai dacă chiar văd ceva structural greșit.
Bun. Mai luăm un membru pentru bani. Da. Dacă vrei să iei membru, pentru cât e? 10 lei un membru, sau dacă vrei să dai 5 euro sau 10 euro, din care 40% se duc la YouTube și încă vreo 40% în taxe, că taxele unde stau eu sunt mari, ești invitatul meu, mai îmi rămâne de un sâmbure. Bun. Ce carduri cripto pentru Europa recomanzi? Sperăm să-și facă și XFI aici card, dar între timp, până când dau ei cardul ăla să meargă peste tot, folosim altele, gen Crypto.com, care merge bine. Bun. Nakamoto, mulțumesc, ARB. Bun, hai să ne uităm aici mai departe, trecem mai departe, mai analizăm, mai stăm, mai povestim, mai vorbim împreună aici. Bun, sau de ce OFN, hai să mergem pe OFN și mergem și pe restul imediat. OFN, Bearish. Nu știu dacă a închis aici, ia să ne uităm. A închis la non-stop? N-a închis încă în nivelul ăsta de 0.32. În continuare bearish, ăsta probabil va face un nou minim aici, după cum arată momentan. Ai nivelul ăsta de 0.031, nivel important în care ai corectat din top, ai corectat 96%. Cred că mai va face încă una înainte să-ți aibă, adică ceva de genul ăsta văd de la el. În care pe urmă să-ți facă o mutare înapoi în 10. Dar cam atât. Cam asta văd de la el. Ok? De la OFN. Bun. Mai departe. În Europa să știi că mâncarea nu e atât de slabă, pentru că există acele reguli pentru euri și pentru multe chestii, zaharuri. SUA e dezastru. SUA este dezastru la nivel de mâncare, dar Europa ai niște reguli pe care trebuie să le respecti. Acum că nu le respectă toți, acum vedem care-i treaba. Dar la nivel de reguli stăm bine pe partea aia de mâncare. 5,3 milioane a luat Nicușor. Băi, emoția în continuare a câștigat aici. Emoția a câștigat în continuare. S-a creat emoția. S-a creat emoția pentru oameni. A fost suficient ca să scoată pe oameni la vot. Bun, e istoric, având în vedere că a plecat de la 20% în primul tur. Bun, aproape sub 2400 ETH-ul, aproape sub 2400 ETH-ul, domnilor. Usual, hai să uităm la usual și apoi un sui, cred că băgăm un sui. Usual. Bun, usual. Deci dacă ne uităm la usual aici avem nivelul de 10 cenți și un nivel important aici pentru usual, 10 cenți-ul, probabil acolo va veni și va încerca din nou un bounce, dar ulterior ăsta are de închis dacă te uiți la el. Uite de unde a plecat, în 0012, incredibil dar adevărat. De aici din top are un minus 93, aici ar avea minus 99, nu știu dacă face neapărat minus 99, dar probabilitatea în continuare e pentru urși aici, chiar din nivelurile astea. Ți-a testat un pic 21, poate 22-25, mai sus mai greu. În ceea ce privește usual de aici. Nu m-aș atinge de așa ceva. Adică nu m-aș atinge de un usual aici. Dacă ar fi să fiu prins din nivelurile astea, aici aș da. Aici aș da un buy pentru a vedea asta. Ok. Am face un preț mediu pe aici ca să pot să scap după din el. Odată ce rulează înapoi regiunea superioare. Dar bearish. 2396 n-a durat mult. La ETH nu place că a câștigat Nicușor. Putem să vedem că a venit în zona asta mai rapid decât era preconizat, dar a venit. Mai vedem și Bitcoin-ul. Ce ne zice? Bitcoin-ul corectează și el 103, dar e pe verde în continuare. Uite, ETH n-are. Minus 389, din nou se joacă market makerii pe ETH aici. Băi, luați gheara de pe ETH. 2369 pentru ETH aici. Rect baby Angeli. Pot să fiu de acord, am zis, cu nivelul ăsta. La nivel de suport pentru ETH e destul de clar care e zona. 2245. La nivel de suport un pic mai jos, gen în caz că pică. Asta e nivelul în care poți să te gândești la un bounce. La un bounce de nebounce aici. Am și un trade pe ETH. Pus în continuare la același nivel, nu l-am ridicat încă, am un trade poziționat. Vedem dacă intră alarma în noaptea asta sau nu intră. Bun, pare că va încerca ceva volatilitate aici, va ține cât de cât nivelul ăsta, dar a venit un dump așa, a venit un aer de dump. S-au terminat alegerile în România,
A început dump pe cripto. Incredibil, dar adevărat. Adică cât au fost alegeri, a ținut bine. Pump. Asta. Zici că România e market maker pe cripto. Interesant. Bun, mergem mai departe. Mergem mai departe. Ce a zis? SUI. Da, SUI. SUI USD. Facem SUI. Dacă ne uităm la SUI, 3.7, a încercat 3.9, n-a putut. Mamă, ce corecție a venit în 4 ore de aici pe SUI, un 7% imediat. Volatil. Vedem nivelul ăsta de 3.49, 3.54. Aici relevant. Probabil va veni spre range-ul ăsta și vedem ce se întâmplă acolo. Deci 3.5 un target 3.5 care era deja un pic sub 21 EMA. Ai mai putea avea un pic mai jos regiunea asta de 3.3. E de cumpărat. Dacă ar face un dip, gen dacă n-aș avea și aș încerca cu un risc mai ridicat, aș avea nivelul de 3, sub 3. Dacă aș vrea un risc mai median, aș vrea sub 2. Dacă aș vrea un risc mai slab, mai scăzut, aș vrea sub 1.6. Cam astea zonele. Momentan e prea sus aici. Aici e mai mult de sell decât de orice altceva. Solana așa corectează aici un pic mai bine. Nu e extraordinar. Vezi meme coin-urile în continuare. Până când acest index al meme coin-urilor nu cedează față de ETH, continuare piața nu poate să învârtă aici. Nu poate să rupă. Nu poate să urce. Bun, deci după cum vedem avem nivelul ăsta de aici, nivelul de 154, nivel relevant pentru Solana mergând înainte. De putem la Pfizer, da, ne putem uita la Pfizer. Pfizer, nu cred că e ăsta. Pfizer ne interesează. Unde este ăsta? Ne interesează. Bun. Bine Pfizer aici, probabil va pompa înapoi spre 25 după cum arată. Bine pentru un bottom aici, pe termen scurt sau chiar median sau chiar lung, rămâne de văzut. Dar bine în zona asta, a venit, a corectat de aici, a corectat mai jos din range-ul ăsta, dar acum bine aici Pfizer. Îmi place, bottom aici, minimul urcare probabil 25, poate chiar 28 pentru Pfizer. Îmi place la nivelul ăsta. Pfizer. E interesant, cu toate că MACD în continuare nu se regăsește aici pentru Pfizer. Deci da, binișor din nivelul ăsta, probabil urcare pentru Pfizer. Cel mai enervant grafic BTCD, da, nu cedează deloc, nu cedează absolut deloc aici. Absolut deloc. Imediat cum strănută Bitcoin, strănută și altcoinurile, zici că vai ce se întâmplă. Zici că vin rușii. Bun. Bun, mai departe. Bun, ETH, Bitcoin ăsta 3500, un pic corectează aici, 2365, foarte volatil, ETH minus 4,4 și continuare are seller într-o duminică. Bounce Bit-ul s-a dus destul de sus. Ce ați mai vrea? Toate corecții, vedeți de aici face de cap, da, din nou. Din nou își face de cap. Ce mai coin vezi în top position? Pepe, Pengu, Fart, Bonk. Pengu e destul de decent. Farcoin s-a ținut bine în continuare, dar deja e un pic strâmtorat. A urcat destul de mult sus, jos. Pengu ar putea avea cea mai mare tracțiune pe zona de meme coinuri. Pe termen mai median lung, să zicem. O analiză sushi. Sushi USD facem pe sushi. Bun, facem pe sushi. Dacă ne uităm aici la sushi, avem nivelul de 0.57, 0.53 dacă ne uităm la sushi. Nivel bun de suport. Probabil va veni aici. Volumele bune, cumva îți încearcă un bottom în range-ul ăsta. Hai să-l refacem pe sushi. Cumva îți încearcă un bottom în range-ul ăsta, dar nu cred că va trece mai niciodată de nivelul ăsta, de 4.9. Dacă va fi probabil ceva de genul ăsta vei vedea de la el la un moment dat. Și din nou, probabil ulterior în jos de la sushi. Nu-s fan. Nu-s fan, dar cred că va mai încerca un bounce încă o dată de aici. Mai era Gala care e de urmărit. E una de urmărit. Deci hai să vă zic că ați rămas până acum, până în zona asta. Ce urmăresc de fapt mai mult la nivelul de swing-uri, de tranzacționare, unele la entry-uri, dar pe portofoliu de risc. Bun.
Acum te mai aici la Gala, 0.89, ai nivelul de 0.012, nivel relevant. Ăsta pare că îți face un macro bottom aici mai devreme sau mai târziu. Întrebarea e dacă îți mai face un fake out înainte, adică ceva de genul ăsta, înainte să o vedem pompând aici. Bine, un grafic de urmărit Gala din range-urile astea de jos. Putem să vedem similar, ți-a atins regiunea asta, bam, bam. Bam, are reacții bune de obicei, reacții bune pentru swing-uri pentru Gala. Acum la nivel de ce urmăresc, ne uităm și la link imediat, urmăresc hype, care m-a întrebat cineva pe Patreon dacă corectează și am zis că corectează și era într-un short aici din hype. Și mă întreba că corectează, am zis că da, cel mai probabil spre nivelul ăsta de 25, poate chiar 24. Momentan ține mai bine în continuare decât restul și vedem imediat cum a corectat aici, pare că își găsește imediat sub 25, își găsește un bounce. Bine și strong în continuare. Urmăresc pentru un portofoliu de risc sau ceva mutări din portofoliu de risc în hype, dacă ar veni măcar sub 20, la 16 ar fi excelent, dar îl urmăresc să zicem. Pe mutarea asta ai avea un Fibonacci retracement, măcar un 0.5, un 19, adică sub 20 m-ar interesa. Ar mai fi Walrus, care îl analizez și îl țin pe listă, dar nu aici. Nu aș putea să mă ating aici de el. Aș vrea să pice nivelul ăsta să vină sub 37 de cenți și aș încerca un DCA până aici, până în 14. Ok? Ăsta parcă s-a tranzacționat cât de cât ca SUI, doar ce e pe SUI, pentru ce nu știe ce este Walrus, dar ceva din cam asta nouă ar fi Walrus de analizat, ar fi desigur hype de analizat. Ok? Astea două și mai e una, mai e Grass, care m-ar mai interesa. De ce m-ar mai interesa mai jos? Grass m-ar mai interesa aici. Hai să vedem care. Da, Grass m-ar mai interesa aici. Un grafic interesant din octombrie 2024 care ți-a stat destul de bine. Probabil ăsta în zona de bull va performa și el excelent. Deci Grass, Hype și cu Walrus probabil sunt pe lista mea de posibile performanțe când piața chiar va intra în zona de bull. Asta deja arată din ce în ce mai bine aici. Speranța ar fi să întoarcă spre zonele astea de aici. Aici ne referim la ce mă uit așa pe nou, da? Regiunea de 1.23, 0.91, range-urile astea ar fi bune dacă aș mai putea prinde Grass aici. Interesant, ok? Virtuals e prea sus. Am ratat bottom-ul la Virtuals. Hai să ne uităm aici la astea. Ia stai. Am ratat bottom-ul la Virtuals cum l-am ratat și la Hype pentru că n-am mai avut lichiditate. Am cumpărat ETH acolo în bottom-ul ăla de tot ce aveam aproape. Am rămas 11% lichiditate. Dar la agenți, vorbind de agenți, dacă țineți minte, am și pe Patreon am avut un video pe agenți. Văceam care sunt zonele pentru agenți. Asta regiune de tranzacționare. Okay? Regiunea asta, $1, a fost o regiune de tranzacționare și făceam regiunea cât de cât, zona 1 relevantă, era swing, zona 1 relevantă ar fost asta, de aici, undeva 53 până în 64, relevant. Avem s-a făcut bounce, desigur, pe urmă ți-a venit sub, dar pe urmă s-a dus. Astea erau zonele relevante. Acum riști, intri aici, riști să-ți facă un maxim în scădere. Aici, în regiunea asta, să fac asta, ulterior. Înainte să fac asta. E greu. Greu să mai poziționezi ceva aici dacă n-ai poziționat aici în asta. BIM, facem și BIM imediat. AIXBT, da, nivelul ăsta era un nivel relevant. 0,16 cenți. Dar pare că nu poate să-l țină neapărat. AI16Z, zona 1 asta era. Ți-a străpuns și s-a dus până în regiunea de 13, dar s-a întors aici în range-ul ăsta. Dar n-am avut pentru ele lichiditate. N-am avut din păcate lichiditate. Dar și ăsta a corectat bine și apoi ți-a avut un reversal foarte, foarte bun. Dar ăsta e un pic mai slab la nivel de agenți FI și ăsta un pic mai slăbuț, dar îți încearcă un bottom aici. Ulterior probabil și FI va veni în regiunea asta. Griffine, da, ți-a spart, unde s-a dus aici, n-a mai retestat regiunea, s-a dus direct în zona asta de 14. Ulterior cred că va face asta înainte să-ți ducă în zona superioară, dar și asta ar putea fi interesant. Dar nu e acolo în top 3 de analiză pentru mine. Bun, mergem mai departe, 136 pentru BTC, a avut un mic bounce aici după ce, ce candelă. Ce candele, oribilitate de candele. Bun.
Biden a fost diagnosticat cu cancer la prostată. Dacă ar mai fi fost președinte, n-ar mai fi dus până la cap. Pare. La Pengu mă gândeam și eu, are o șansă dacă revine și narrativa cu NFT-uri. Da, are un ecosistem destul de larg. Bun, ce ar mai fi pe analiză aici relevant? Ce mai vreți să analizăm aici la nivel relevant? Hai să ne uităm un pic, între timp lăsați comentarii cu criptomonede, 2 ore 51, ne apropiem de un final aici. Nu uitați de butonul de like aici, 988, hai cu 1000, face mia. Bun, din experiența de atâția ani, modele noi se opresc din creșteri la 0.61 FIB sau după ce ating ultima monedele noi. Am răspuns mai devreme la Rareș la asta. De obicei, dacă te referi la gen, nu știu, hai să ne uităm la ceva, la ENA. Dacă te referi la asta, adică retracement-ul ăsta de aici și cât îți vine, de obicei mai găsești corecții de la high la low în 38.2, care ar fi 64, în 0.5, care ar fi 76 și în 61.8. Dar la nivel de all-time high, de obicei, dacă îți face all-time high, spulbere până și 3618, de obicei. Și hai să ne uităm la, nu știu, la SUI, de exemplu, să analizăm SUI, să vedem ce a făcut aici. Dacă ne uităm ce a făcut, punem din zona asta de aici, din 2, până în regiunea asta de aici. Nu, uite, SUI momentan n-a spulberat. A spulberat 1618 pe care ți l-a găsit suport, aici îl vedem în 319, dar ți-a venit să găsi rezistență în regiunea de 261, unde am și marcat profit, normal. 361, da? Câteodată mai sunt unele în bull care se reacumulează și apoi se duc peste nivelurile astea. SUI ar putea fi una dintre ele care se reacumulează și apoi se duce și sparge 361 la nivel de bull market, ok? Doar ce are capitalizare mai mică de asta. Dar da, că vezi cazul ăsta, da, dacă te uiți aici, poți să observi pe unde au mai fost corecțiile din zona de bottom, atunci ți-a marcat bottom-ul, ai avut corecție în 38.2, uite-l. Iată, 38.2, corecție, o corecție destul de bună aici, de vreo 32%, toată lumea crede că s-a terminat, întoarcem în bottom. N-a fost, s-a dus mai departe. Okay, și apoi n-am mai corectat. Deci 38.2 de obicei la retracement-urile astea mari, acum au de obicei aceste altcoin, de exemplu 77% sau chiar mai mult, 38.2 este prima zonă în care vei vedea ceva. Bun. Ai mult respect pentru educația geopolitică pe care o faci. Alex, încerc în mod gratuit, desigur, în mod gratuit aici pe YouTube să dau aportul pentru această comunitate, pentru a fi cât mai educată în materie de politică. Ați vorbit despre că ce trebuie să apară să fie din nou hype-ul din ianuarie. Te referi la decembrie. Păi e simplu. Altcoin season, creșteri pe piețe. Atât. A dispărut hype-ul și pe investiții în general, adică nu doar pe cripto. Și pe investiții în general. A fost hype-ul ăla că a picat piața, că toate cele, acum s-a retras cumva hype-ul. Piețele merg un pic în lateral, deci de asta. Bun. Ce mai avem? În 2374 ține un pic ETH aici, pare că face un bounce pe termen scurt. Bun, ce ați vrea să mai analizăm din astea mari și n-am analizat? Hai să mergem pe DXY, corect. Mergem pe DXY acum la final de program. DXY-ul aici, dacă ne uităm atent, la DXY, o să vedem 100.9 pentru DXY. Avem regiunea asta de aici, 101.8, o regiune destul de relevantă aici pentru DXY de rezistență. Pare că n-a putut să urce. Dolarul în continuare probabil slab și se va întoarce nivelurile astea de jos și ulterior mai jos de atât. În primă fază poate ai putea vedea ceva de genul ăsta. Exact, o corecție și apoi un 103, dar ulterior cred că vedem mai jos dolarul. Nu o să fie mandatul lui Trump dolarul prea puternic, în niciun caz. Azi să vedem aici la acțiune. Acțiunea a închis bine, ciudat, au închis bine aici, la 4 ore, la 1 hour, pare că strigă continuare. 2 secunde, mă întorc imediat.
Gata. We are so back. Și există și mâncare. Bun, dacă ne uităm aici la S&P, S&P-ul îl vedem la 5966, 6000, 6000 ar putea fi relevant de aici și poate pe urmă corecție din nivelul ăsta. Vedem că n-a mai avut pullback-ul, parcă vrea să ducă direct. S&P-ul mai bine, dar aici vine zona de rezistență. Ciudat, cripto corectează înainte să deschide bursa. Ciudat din punctul meu de vedere. De obicei, cripto face asta, înseamnă că și pe acțiuni se pregătește ceva. Știm foarte bine, cripto cumva vede viitorul într-un fel sau altul. Deoarece a corectat înainte să știe ce face Trump, a pompat înainte să știe ce face Trump. Cumva există insideri în sfera asta. Deci poate ceva se va corecta mâine și pe bursă, având în vedere cripto care arată atât de rău momentan aici. Hai să ne uităm un pic la Nasdaq. Nasdaq 21.500 pentru Nasdaq aici. Bine și Nasdaq, probabil va merge spre zona superioară, 21.700, 21.800. Regiuni destul de bune. La nivel de Treasury Bonds, la nivel de BIM, facem BIM imediat. Să-mi amintiți, vă rog, să nu uit de el. Treasury Bonds US 2 în continuare bine aici. În continuare pare că mai are în repertoriu încă un pump în nivelul ăsta. De asta dacă ne uităm aici înseamnă că și piețele vor mai urca dacă ăsta va urca spre 4142. De obicei când astea urcă, piețele urcă aici. Ok? Bun, deoarece ies banii din asta și de obicei intră în piețe. Acum mai sunt și alte chestii pe lângă, care trebuie analizate în materie de obligațiuni. Dacă ne uităm la US10, US10 un pic pe corecție, un pic mai slab aici decât US2, dar poate e mai bine, având în vedere acest derapaj de aici pe zona asta de inversiune pe yield. Okay? Bine, vrem să continue asta pentru a nu intra în zona de recesiune. TLT-ul în continuare bine, probabil va mai avea încă o corecție în regiunea de jos, un 82, poate 83 înainte de un bottom. Și atunci ne putem face probleme cu o recesiune. Dacă ne uităm la commodities, imediat, commodities, în continuare, crude oil aici, slăbuț, cu totuși a pus la final de program un mic pump aici în regiunea asta, totuși bearish, continuare 61,9. Foarte rău orange juice aici, rău și porumbul și grâul, le vedem în corecție pe amândouă și probabil nu și-au atins bottom. Bun, am zis BIMX. Bun, hai să vedem dacă se mai întâmplă ceva la alegeri. Nu, păi e destul de clar, adică e destul de clar, distanța este foarte mare, 54-3 e suficientă. Ea zice chiar dacă vin voturile din diaspora, cred că e distanța suficientă aici, pentru ca Nicușor să câștige. Bun, BIMX. Bun, volum bun aici, nivelul ăsta n-a putut să spargă 9951 nivelul ăsta, momentan probabil corectiv până în 7, dacă ține 7 excelent, probabil vom vedea nivelurile superioare. Termen scurt, probabil aici, probabil nivelul ăsta va încerca din nou, poate ceva de genul ăsta înainte de 1-2. 1-2 în continuare poate să fie în target aici, pentru BIM. Nivelul respectiv și vedem de acolo ce se întâmplă, probabil ceva de genul ăsta aproximam eu la un moment dacă se va întâmpla cu BIM aici. O să vorbim toți, da, vinde tot și cumpără în pump. Bun. Tesla, BIM, Theta. Bun, Tesla, ne uităm și la Tesla un pic și cred că ieșim, doar ce am atins 3 ore de live. 3 ore de live. Tesla probabil asta, 360-370 corecții. Asta văd de la Tesla aici și vedem ce se întâmplă după. Ar fi bun un Tesla înapoi în 150 sub 150 pentru ceva reacumulări. Până atunci nu. Bun. Dacă mergem pe dominanță, n-are rost. Am cam făcut tot ce se putea face. La final de program, din nou vă reamintesc, mergeți pe danielniță.ro și puteți găsi secțiunea asta de dashboard în care puteți vedea ce se mai întâmplă. Puteți vă pune și la favorite aceste criptomonede, să le vedeți doar pe ele, ce vă interesează aici, 24 de ore.
Se lucrează și la alte lucruri în secțiunea asta de dashboard, secțiunea foarte, foarte bună care vă poate ajuta cu un view. Aveți și secțiunea învață, unde puteți face momentan acest chestionar superb în care vă puteți afla riscul în piață, puteți vedea ce mai investești ceilalți mari investitori, o să fac update și aici în momentul când vom avea aceste date clare în materie de portofoliu pe fiecare în parte. Ok, aveți și portofoliu, vă puteți crea portofoliu aici, se poate vedea destul de clar. Aveți și prețurile medii, o să fie pus și procentajul de creștere aici pe fiecare monedă în perioada viitoare. Aveți și secțiunea de acțiuni, secțiunea de acțiuni și mai bine, aici din nou o să puteți de săptămâna viitoare să vă puneți și acțiunile la favorite. O să fie adăugate și în zona asta și o să le puteți să vedea și pe ele. Aveți fiecare secțiune în parte. Aici poate vreți să vă uitați doar la zona de tehnologie, de exemplu, dați pe tehnologie și bum. Se poate vedea aici doar tehnologia și se întâmplă pe tehnologie. Foarte, foarte bun. Intrați în secțiunea asta de dashboard. Nu uitați că avem întrunire cu comunitatea joi la Pizza Day, la Vintage în București. Eu cred că începând cu ora 18. Okay? Bun. Cam atât momentan, ne auzim în următorul o să fie cel mai probabil miercuri, posibil să mai fac niște videouri scurte pe aici pe acolo, poate mâine, poate poimâine, despre situația electorală, despre situația economică, despre ce se mai întâmplă în piețe, așa că loviți butonul de subscribe dacă n-ați făcut asta deja, clopoțelul ca de fiecare dată și ne auzim. Pare că Nicușor has it in the bag. Nicușor Dan este noul președinte în proporție de 99% al României, dar din punctul meu de vedere vor fi niște, uite, l-au și scos, din punctul meu de vedere vor fi multe cereri înregistrate de fraudă la aceste alegeri și vom vedea ce se întâmplă săptămâna viitoare când vor fi alegerile, să zicem așa, 100% validate și vedem dacă mai vine ceva până atunci, ok? Bun, ne auzim, stay safe, much love! CS2. Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să
investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.